Dragi telespectatori, avem un anunț foarte important de interes public. Vă rugăm să nu ieșiți din casă, deoarece pe străzile orașului BC se află creatura Momo. Această creatură vă poate răni și din informațiile poliției știm că are și un iubit. Vă rugăm să rămâneți în casă. Astăzi vă voi arăta 10 secrete despre fiul meu Răzvan pe care 100% nu le știați până acum. Primul secret este că una dintre iubitele lui Răzvan a fost chiar creatura Momo. Pe zi ce trece, băieți și fete, mă tot gândesc dacă ar fi o idee bună să-mi dau demisia. Adică uitați-vă și voi, frați. Afară este tuneric beznă, pentru că este ora 3 dimineața, iar eu acum 5 minute dormeam liniștit, n-aveam nicio treabă și doctor Barbă m-a sunat să vin urgent la laborator pentru că are o treabă pentru mine. Deci eu și Magdalena ne-am panicat rău de tot, nu știam ce sună în toată casa, adică nu ne-am așteptat să primim un telefon la ora 3 dimineața. Dar uitați-vă că doctor Barbă nu-și dă seama că eu am un program de la 8 până la 4, da? Nu, el crede că poate să mă sune la orice oră, când vrea el. Bună seara, doctor Barbă, bună seara, ce să zic, da, sunt bine, da, nu mă doare capul, în primul rând ce, îmi pare rău că te-am trezit, foarte frumos, doctor Barbă, dar îmi spune și mie de ce m-ați trezit, de ce a trebuit să vin la laborator la ora asta, dar am dat o comandă pe dark web de un ou, ce ou, un ou care conține o creatură sau ce, trebuie să te duci tu să-l ridici. Doamne iartă-mă, de ce nu vă duceți dumneavoastră? Cum adică să mă duc la un nou pe dark? Nu contează, nu e treaba ta. Păi cam e că trebuie să mă duc să-l ridic. Fii atent, doamne iartă-mă. Îți dau banii ăștia, $10,000. Mamă! Atâta costă ouul ăsta, dar ce se află în el? Te duci la magazinul de înghețată de lângă pădure. Ok, știu unde e asta, ok. Așa. Și cauți oul prin toalete pe acolo, că o să te vezi cu ăia. Doamne, iartă-mă, mamă, asta pe bune cum se livrează pachetele pe dark web. Și le dai banii și iei oul, să ai grijă. Doamne, iartă-mă, păi și doctor, dar ce-i nouul ăsta? Merit și eu să știu ce se află nouul ăsta. Nu contează. Ok, păi haideți că mă duc, nu e treaba ta, am înțeles. Doamne, iartă-mă. Mamă, frate, uitați puțin să-mi dau două palme, să fiu sigur că nu sunt într-un coșmar. Mamă, moment, deci mă duc să ridic o comandă de pe dark web. În cazul în care nu știți și în cazul în care vi se pare suspect că mă duc așa să ridic comandă de pe dark web, fraților, ei bine, să știți că facem așa și o lecție de cultură generală. Pe dark web, când comanzi ceva, dacă infractorii comandă ceva de pe dark web, au inventat un sistem de ăsta în care tu trebuie să plătești, dar nu așa, ar trebui să plătești probabil prin criptomonede sau ceva de genul, și ei îți zic o locație random, gen îți zic o bancă dintr-un parc unde ți-e ție pachetul, știi? Gen, cu chestiile pe care le-ai comandat, în cazul de față un nou. Și acum trebuie să mă duc în ceva toaletă să caut, să văd dacă găsesc un nou. Doamne iartă-mă, sper ca băieția de pe dark web să fie, cum îi spune, să fie prietenoși, da? Să nu înceapă să arunce cură în mine sau, doamne iartă-mă, cine știe ce vor să-mi facă. Sper să fie prietenoși și să nu existe probleme, dar nu cred. Adică nu cred că doctor Barbă, de fapt, voiam zic că nu cred că doctor Barbă m-ar băga într-o situație nașpa, dar... Na, n-ai la ce să te aștepți de la el. E cam dus așa puțin cu creierașul. Ok, deci magazinul de înghețată este aici și toaletele de la magazinul de înghețată sunt mai în față. Știi unde zice doctor Barbă? Ok, uite și pe ăștia, lasă asta aici. Deci toaletele, fraților, sunt aici. Deci în una din toaletele astea trebuie să fie pachetul de pe dark web. Ok. E clar că în toaleta asta nu e. Așa. Oh my god! Oh my god, băi și fete. Se pare că aici e. Mamă, man, ok. Deci am găsit asta. Ia să vedem dacă e ceva și în toaleta asta, în caz de orice. Nu e. Bun, și acum, nu știu, ar trebui să-i găsesc pe băieții ăștia cărora să le dau banii sau cum o să facem mai exact. Doamne, iartă-mă. Sunt pașnic. Stai pe loc, vino. Vino aici. Ok, domnule, să știi că sunt pașnic. Eu am venit să iau coletul de la doctor Barbă. Vino. Ok. Spune-ți ce trebuie să... Deci tu ești cu doctor Barbă. Da, că am venit să iau oul. Da, oul de $10,000. Da.
Ai venit să iei oul, da, l-am luat, mi s-a dat instrucțiuni că este în, este într-o baie, m-am dus și i-am luat. Din baia din mijloc, da. Ai mare grijă de el, ok? Ok, păi uitați aici banii, uitați aici ăștia 20.000, ăsta, 10.000 de dolari. Nu, nu-mi dai mie. Păi cum, că mi-a zis doctorarul că trebuie să mă trezesc cu voi și să vă dau banii. Trebuie să te duci lângă secția de poliție și acolo te întâlnești cu altcineva să-i dai banii. Ok, am înțeles, da, da, deci să știți că e totul bine și eu sunt cu doctor Barba, nu încerc să vă fur combinația sau ceva. Dar ce? Doamne, iartă-mă, puteți să lăsați pistolul la jos? O să ai nevoie de ceva. De ce o să am nevoie? Gen, o să am nevoie de ceva ca să mă văd cu omul ăla? De o parolă. Ok, și care-i parola mai exact? Parola pe care să-i zic lui ăla? Parola care este spaghete. Deci să-i zic lui ăla din parc căruia îi dau banii. Ok, bun, și pot să plec acum? Pot să plec? Nu, cum adică nu? Stai, mam. Puteți să lăsați pistolul la jos, adică nu știu, adică este o conversație. Deci tu sigur ești cu doctor Barba, da? Da, stați niștii, da, adică este o conversație normală, nu trebuie să intrăm în altele cu pistoale cu astea. Nu ați niciun pistol? Ok, nu v-am dat o propunere, dumneavoastră puteți să o refuzați. Dovedește că ești cu doctor Barbă. Este un... Deci, doctor Barbă de fapt nu are barbă. Asta este o chestie la el. El de fapt nu are barbă, se îmbracă ca un savan nebun pentru că asta e. E bătrân, are ochelari, eu sunt asistentul lui. Are el laboratorul aici, adică, na, există foarte multe de-astea. Ok, ai trecut testul. Acum pot să plec? Vă rog, pot să plec, vă rog. Deci reținu parola, da? Da, spaghete-i parola. E tot ok, da? Bun, la revedere! Pa, pa! Doamne, iartă-mă, băieți și fete! Bun, deci trebuie să mă duc... Mamă, dar voi vedeți ce mijloace de... cum îi spune? Ce mijloace de securitate au ăștia. Ok, deci acum trebuie să mă duc în parc, să-i zic lui ăla parola spaghetele. Probabil o să zică parola, cum e în filme. Și o să-i zică spaghete. Te rog, lasă-mă să... Îți dau banii, lasă-mă să-ți dau 50.000 de dolari și să mă duc acasă la copiii mei să mă culc. Soabde, iartă-mă. Bun. Hai să vedem care-i treaba. Să fim atenți. Bun, de ce aici ar trebui să fie ăla? Stați să... Parchez mașina aici, mamă. Mamă, uitați-l acolo. Și ăsta are pistolul în mână, arată fix ca celălalt, mamă. Bună seara! Stai pe loc, stau. Nu-i nicio problemă. Parola, acum, spaghete. Spaghete-i parola, spaghete. Spaghete-i parola. Ok, da, deci am venit să vă dau cei 10.000 de dolari pentru că am luat oul în numele doctorului Barbă. Nu stai. Ce? Ce s-a întâmplat? Ai fost urmărit? Nu. În niciun caz, stai niștit. În niciun caz, stai niștit. Ultima dată m-am văzut cu colegul tău. Doar atâta. Dar el știe că suntem aici. Stai liniștit. Poți să lași. Când a fost ultima dată să tragi cu arma? Nu prea obișnuiesc să fac chestia asta. De asta se ocupă colegul meu, doctor Barba. Adică nu... Chiar nu știu. Adică eu nu sunt genul. Dacă aș putea doar să vă dau banii și să plec, ar fi foarte bine. Doctorul este un om de încredere. Da, foarte de încredere. Uitați-i cea banii. Uitați-i cei 10.000 de dolari. Uitați-vă, da? Deci, stai! Stau! Uitați-vă ce zici, dar că mai am două întrebări. Ok. Puteți să ziceți, eu n-am nicio problemă. Doamne, iartă-mă. Cum a făcut doctor Barba acești banii? Să zicem că pe aceleași mijloace prin care faceți și voi bani, adică ilegale! Desigur. Nu este cel mai... adică, având de vedere că cumpără genul ăsta de chestii. Bă, auziți? Tu faci bani ilegal cu el? Nu... Nu, în niciun caz. Auziți? Am o întrebare. Ce se află în ouă ăsta? Că doctor Barbă nu vrea să-mi zică. Vă rog eu. Alo, nu e treaba ta, bă, dar nimeni nu vrea să-mi zică. Bine, păi pot să plec? Că după se ghijulează doctor Barbă. Hai, mișcă, bun. Hai că am plecat. Doamne, iartă-mă, băi și fete. Unul mai ciudat ca altul, băi. N-am mai văzut așa ceva. Să-mi risc eu viața pentru cutia asta de carton în care se află un ou.
Ok. Păi haideți, faceți că o să mă duc să dau asta la doctor Barbă și după să mă duc înapoi la familia mea, la copiii mei, care ei cred că eu de fapt acum dorm, dar eu de fapt mă duc să fac combinații și toate astea cu, cum îi spune, cu oamenii de pe dark web, să cumpăr ouă, să nu știu ce. Dar oare ce se află nou ăsta? Oare ce ou e? Că e și destul de greu. Eu nu cred că e un ou de găină, nici măcar nu cred că e un ou de la, cum îi zice Bobei și fete, la ou ăla mare, ou de struț. Știți? Ăla, ou ăla super gigantic. Nici măcar de asta nu cred că e. Cred că e mai mare. Uitați-l pe doctor Barba acolo. Doamne, iartă-mă. Doctor Barba? V-am adus pachetul. Uitați ce, ți-a luat cam mult. Păi m-au băgat dintr-o parte în alta, mi-au zis să mă duc să dau bani altundeva, nu știu ce. Dar ce-i nou ăsta, a? E teafărou, n-ai făcut nimic. Nu. Deci e teafărou, totul e bine. Să spui și mie ce se află înăuntru. O să afli mâine, haideți, vă rog eu, doctor Barb. Haide, du-te la somn, bine, hai că mă duc. Doamne, iartă-mă. Papa, cine știe, bă, băi și fete, ce se află în nou ăsta? Hai că o să mă duc la somn și probabil, da, probabil o să aflu mâine. Bună dimineața, băieți și fete. Unde, doamne iartă-mă, e Magdalena? Păi ăsta-i. Magdalena, scumpă. Ah! Magdalena e jos, în camera copilor. Doamne iartă-mă, bă, fraților, ce m-am speriat. M-am gândit toată noaptea la conținutul oului pe care l-am cumpărat de pe Dark Web. Eu și doctor Barba, adică oare ce se află acolo, men? Ia stai să vedem care-i treaba. Bună dimineața, dragilor! Sunteți pregătiți să mergem la școală? Magdalena, scumpă, ce s-a întâmplat? Răzvan, ce? Bună dimineața! Izabela, scumpă, ești pregătită? Răzvan e foarte răcit. Ești tu răcit, șoarece. Nu am dormit toată noaptea. Aha. Să te ghijrată pe trâle. Izabela, scumpă, Răzvan e răcit? Hai că e răcit, minte. Ia uzi, bă, Răzvane! Ia uzi ce zice sora ta. Minte! Tușesc rău. Păi bă, dacă tușești, mare chestie, ce să zic. Îți pui mâna la gură la ore când tușești, hai, vino. L-am auzit cum răcește, să răci cobză. Auzi, Izabela, dar astăzi ce aveți la școală? Aveți ore mai ușoare? Aveți teste, aha. Aveți doar teste? Aha. Bă, ce coincidență, bă. Bă, Răzvane, bă, nu mă pot ridica din pat, aha. Aveți teste? Păi bă, Răzvane, dar nu ți-e frică că după trebuie să dai testele alea în alte zile? Atâta ghinion să ai fix în ziua asta. Fix în ziua asta să răcești. Chiar dacă am învățat, a învățat? Izabela, la ce dai test? La ce? Spune o materie. Una, română. Ai învățat la română? Ia, fă-mi o propoziție cu un pronume posesiv. Nu pot să vorbesc atât. Aha. Magdalena, scumpă, o minte. Șoarecul ăsta minte. 100% nu e răcit. Lasă-l de data asta, Marius. E bolnăvior. Vai de capul tău. Doamne, ce minte. Izabela, scumpă, hai să mergem. Lasă șoarece. Treaba ta. Treaba ta. Când o să dai testele și celălalt copii o să stea în clasă pe telefon, să nu zici că nu ți-am zis. Mamă, băi, și fete, ce vrăjeală are Răzvan pe el, nu știu ce. Izabela, scumpă, spune sincer, n-a putut să doarmă azi noapte? A tușit azi noapte? Ce mă enervează, păi da, că chiar este un nesimțit. Spune, scumpă, aseară a tușit sau nu? S-a jucat pe calculator, mamă, să vezi, și-i fac, bă, până la urmă, frate, băi, deci, vă zic, chiar n-are sens ce face, adică, mai ales astăzi când e zi de teste. Păi bă, când e zi de teste trebuie să te duci la școală oricum ai fi, frate, pentru că după numai probleme să faci, trebuie să dai testele la alte ore, trebuie să nu știu ce, ești în urmă cu materia. Adică degeaba faci așa să scape de teste, că nu o să scape, că mai vine la școală. Și o să zică profesorul, bă, tu n-ai notă, trebuie să dai test. Da, na. Dar el nu a învățat deloc, da, el niciodată nu învață. Lasă că vedem el cum o să treacă clasa. Dacă o să treacă clasa. O să vedem. Izabela, scumpă, la ora 12, dacă nu vin să te iau, să te duci singur acasă. Uite aici, scumpă. Pa, pa, să ai grijă de tine, te pup. Bun, băi și fete, haideți să mergem la laboratorul Dr. Barbă, da? Pentru că, în continuare, chiar dacă acum, pentru puțin timp, mi-a stat mintea la altceva, mai exact la
răceala, da, la presupusa răceală, tentativa de răceală pe care o are Răzvan, trebuie să mergem la laboratorul Dr. Barbă să vedem acolo, băi și fete, ce se află nouul ăla, man. Băi, eu cred că e o creatură, sau, dar ce creatură la $10,000, e bun? $10,000 oul cumpărat de Dr. Barbă, adică nu e să zici ceva... Ceva ce nu are legătură cu știința. 100% e o ciudățime nouă ăla. Dar chiar sunt curios. Hai să mergem și să vedem ce se află mai exact acolo. Am ajuns, băieți și fete. Haideți să vedem care-i treaba. Dar nu-l văd pe Dr. Barbă aici, men. Mamă, unde-i Dr. Barbă? Ești nebun? Că nu-l văd pe aici. Bă, dar stai să vedem. Stai să caut să văd dacă găsiți ceva cu ou. Hopa! Băi, cineva acolo. Momo! Bă, Momo era nou ăla. Mamă, man. Holy shit. Doctor Barbă, ce faceți aici? Doamne, arată-mă. Nu te uita la ea, pleacă. Stai, stați puțin. De ce stai mă la ea? Pleacă. Bă, stați. Stați puțin, Doctor Barbă, că pe bune nu înțeleg ce se întâmplă. Taci, nu te mai uita la ea. Nu contează. Vă rog eu, Doctor Barbă, spuneți-mi care-i treaba. Du-te să-mi iei un laptop. Ia banii ăștia. Bă, stați puțin că nu înțeleg nimic ce se întâmplă. Nu înțeleg ce se întâmplă. De unde să vă iau laptop? De la mall, repede, îți explic după. Dar mi-explicați când vin, da? Îmi explicați care-i treaba. Haide, fugi. Mamă, bă, ok, băi și fete. Se întâmplă ceva foarte, foarte ciudat. Doctor Barbă mă pune să iau un laptop de la mall. Ok, bănuiesc că... Na... Dacă asta zice el că trebuie să fac asta... asta o să fac, dar bă, voi ați văzut? Băi, era Momo nou ăla? Mamă, mie, ce ciudat arată. Arată extrem de ciudat, dacă sta să mă întrebați pe mine. Dar, na, mi-a zis să nu mă uit la ea, ați văzut că ieșeau inimioare din ea, habar n-am care-i treaba. În fine, bă, mi-a dat Dr. Barbă. Mamă, frate, bă, mi-a dat aici... Aici deja sunt... $250, dacă nu mă înșel, nu? Da, și aici sunt, mamă, let's go, ești nebun. Am o tonă de bani, cumpăr cel mai tare laptop, hai să vedem. Dar nu știu exact unde e magazinul de periferice și de, na, electronice de-astea, dar lăsați că găsesc eu, n-am nicio treabă. Hopa, cine e acolo? Mamă, e un om al străzii, bro. Am sper să nu mă bagi în seamă sau ceva de genul. Tă-nă-nă, vă rog, $5. Bă, băi, și fete, mi-a dat Dr. Barbă 54 de astea de $5. Bine, omule, bine, îți dau $5, ia de aici. V-am dat prea mult. Băi, alo, dă banii! Bă, i-am dat de greșeală tot. Bă, dă banii! Doamne, iartă-mă, băi, alo. Doamne, mamă, ce prost îți... Bă, din greșeală i-am dat. Dar ce-a fost în capul meu? Bă, mă, i-am dat tot ăla în loc să dau doar $5. Doamne, iartă-mă, bă, frate, bă. Cred că Dr. Barbă o să fie foarte nervos. Dar până acum, băi și fete, după ce am pierdut banii ăștia, mai am 50, 35, mai am $1,750. Ok, cred că magazinul cu electronice, da, ia uite-l aici, este la parter. Deci mai am $1,750 pentru un laptop. Bună ziua! Am venit și eu să caut un laptop, dacă se poate. Aș vrea pur și simplu un laptop pe care să-mi fac treaba, să n-am nicio treabă. Văd că aici aveți mai multe exemplare. Aș fi interesat de ăsta. Mamă, eu vedeți, are și porturi, numai bine. Avem niște laptopuri noi nouțe, cele mai bune de pe piață. Nu știu ce să zic și cât costă una, adică îmi puteți arăta niște chestii. Puteți cumpăra cu periferice, nu sunt interesat, nu mulțumesc, vreau doar un laptop, domne. Un laptop simplu, nicio problemă. Eu zic că vă plăcea și un mouse, eu zic că nu, eu zic să, uite, să mi-l dați pe... Veniți aici să-mi spuneți cât costă ăsta. A? A fost făcut de cei de la NASA, da, sigur, asta-l vreau. 243. $243 doar? Da. Mamă, și ăsta? Tot galben, se mergea așa pe culoarea galben. Dar este cel mai slab. Și ăsta?
756. Aha, păi și care e cel mai bun dintre ele? Cel mai bun. A? Acesta, gri, și cât costă? Este 2000, da, iese din bugetul meu. Îl vreau pe ăsta, domne. Îl vreau pe ăsta, uitați-vă. 756, deci am aici, vedeți, da? 756, vă pot da... nu este cel mai performant, ca să știți. Și cu tot cu garanție, cât costă? Ca să știm o chestie până la urmă. 850, bine băi, hai că dăm băi și fete cu tot cu garanție. 600, 700, 800, 850. Și șpaga mea 900, altfel nu ți-l dau. Păi tu ești nesimțit. Vrei să chem aici conducerea molului? Cu tot cu șpaga 900. Vai de capul tău, băi, băi, din partea mea să nu mai vizi niciun laptop în viața ta, băi. Terminatule. Ok, băi și fete, haideți că am luat laptopul. Hai. Bun, let's go, fraților. Am luat laptopul. Să-i spunem dacă funcționează, băi. Ah, ok, bun. Deci funcționează. E tot bine. Haideți să luăm și să îl ducem la doctor barbă, fraților. Deci nu înțeleg ce treabă poate să aibă ouă ăla, ce treabă poate să aibă Momo cu laptopul ăsta, man, da? Pentru că el mi-a zis că trebuie să iau laptopul, să-i aduc laptopul și abia după o să-mi zică care-i treaba cu ouă, care-i treaba cu Momo, de ce m-a luat la bătaie când m-am uitat puțin la Momo, adică, da, nu prea desesc ce se întâmplă. Dar doctor Barbă, da, o ține tare și susținând palui că trebuie să îi aduc laptopul. Hai să vedem, sunt tare curios. Sper că nu e vreo problemă acolo cu Momo. Ați văzut, fraților, că arată ciudat Momo și are, cum zice, are particule de iubire. Acum, nu înțeleg de ce, că nu mi se pare o persoană, o creatură foarte iubitoare. Adică când au cuvântul iubire, la Momo mă gândesc ultima, fie vorba între noi. Hai să vedem care-i treaba. Doctor Barbă, v-am adus laptopul. Am adus laptopul aici. Greu te miști. Pune-l aici. Ok, dar înainte spuneți-mi pune aici să bag stick-ul în el. Mamă, ce-i stick-ul ăla? Ok. Fii atent. Ce-i stick-ul ăsta, Doctor Barbă? Spuneți-mi care-i treaba și cu Momo și cu toate astea. Momo asta, da, așa, acum te poți uita la ea. Păi, până acum, de ce nu puteam să mă uit? Că am rezolvat, ia stați. Acum, cred că acum nu mai scoate particule sau care-i treaba? Ah, da. Uitați-vă la ea. Așa, când stick-ul este în laptop, ce se întâmplă când stick-ul este în laptop? Practic e inofensivă. Păi și când stick-ul nu este în laptop. Gen, ok, când stick-ul e în laptop. Când nu e, e malefică. Păi, te face să te îndrăgostești și te răpește. Ah, oh my god! Deci de-aia, păi și fetei ieșeau particule de iubire. Pe noi ne-ar pune să o scoatem de aici. Ah, înțeleg, doctor Barbă. Păi și dumneavoastră, de ce, Doamne iartă-mă, ați cumpărat un nou cu o Momo care te face să te îndrăgostești de ea? Ha, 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 ha. Să răpesc oameni pentru experimente. Băi, băi, e o idee destul de bună, adică ăia, da chiar, ăia vin gen de bună voie, că îi aduce Momo acolo, gen aici, la laborator. Mamă, perfect, doctor Barbă. Păi bun, dar eu zic, fiți atent, exact, o să am nevoie de tine. De ce o să aveți nevoie de mine? Nu pot ține laptopul aici. Fix asta voiam să zic și eu adineauri. Că trebuie să găsim un loc unde să punem laptopul. Dar putem, domn doctor Barbă, să găsim ceva. Trebuie să găsești un loc sigur. Eu? Să duc eu laptopul undeva? Un loc sigur în laborator sau în afara laboratorului? Unde vrei tu? Dar dacă nu e sigur, dau vina pe tine. Dați-mi și stick-ul. Dați-mi și stick-ul, vă rog. Ia și stick-ul. Ok, băi și fete, deci avem un stick și un laptop. Deci ziceți că
Dacă se întâmplă ceva, dați vina pe mine. Pe asta înseamnă că n-aș putea să-l pun în laborator, pentru că în laborator se întâmplă foarte multe chestii ciudate. Și dacă se întâmplă chestii ciudate și se întâmplă ceva cu stică, găsește un loc sigur, atât ai de făcut. Mi-a venit o idee! Doctor Barbă, la mine acasă! Pot să le pun, gen, pot să pun laptopul și stick-ul undeva la mine acasă. Da! Da! Să nu aibă copii acces. Nu o să aibă. Stai, stați niște, doctor Barbă. Ia stați, băi, fete. Ia stați, băi, fete, că am cea mai tare idee. Ok. Deci trebuie să pun laptopul și stick-ul undeva. Ok. Ok, ok, ok. Ar trebui să fie ușor. N-ar trebui să se întâmple nimica. Opa, vedem că Magdalena este acasă. Salut, Magdalena, scumpo! Am venit și eu că mai am puțină treabă acasă. Ia uite-l poșarecul de Răzvan. Răzvan, deci ce faci, băi? Cum e să fii răcită? Te joci pe calculator, a? Caca, aha, aha. Băi, sunt răcită rău. Bine, mă. Dar unde să pun eu ăsta, băi, și fete? Haideți să ne gândim, fiți atenți. Ca să fii în siguranță, trebuie ca și cum să mă gândesc că ar fi păzit de hoți. În ce loc n-ar veni hoțul? Bă, în sufragere ar veni, în dormitor ar veni, până și în camera copiilor ar veni. În baia de la camera copiilor. Bă, acolo nu intră niciun hoț, ești nebun. Mama, acolo îl pun, fiți atenți. Fiți atenți, băi, și vede că acolo îl pun. Stai acolo, știu de ce, stai. Bă, undeva, uite, aici. Sau, nu. Aici? Aici, băi, și fete. Acolo îl punem. Let's go. Și punem și stick-ul acolo. Stai, conectăm și stick-ul. Stai să-l punem acolo. Let's go. Bun. Perfect, băi, și fete. Am pus stick-ul, am pus tot. Băi, Răzvane, stai acolo. Deci să nu mai faci nicio... Asta nu-i treaba ta. Tu nu ai baia ta. Păi poate te trimit la școală. Poate te trimit la școală. Stai acolo și nu mai comenta. Bun, fraților. Haideți că am rezolvat-o. Madrena, scumpă, mă întorc la muncă, papa. Let's go, frățiu, bun. Deci am pus alea acolo. Totul este bine, da? Oricum, nici nu cred că ajunge șoarecul de Răzvan acolo. Isabela, să zicem că poate ar ajunge, că e puțin mai înaltă, dar... Nu umblă ea cu prostii de-astea. Doctor Barbă, gata. Gata. L-am ascuns în baia copiilor. Nimeni n-are cum să se ducă acolo. Adică nici un hoț, ce zic, adică are sens. Fii atent, acum am nevoie de tine. Ce, Doamne iartă, mă, mai trebuie să facem, doctor Barbă? Mergem în pădure să ardem niște dovezi. Conduci tu. Dovezi pentru... Doamne, în fine, bun. Hai să mergem. Da, deci cel mai... Ok, stați să mă gândesc. Deci o pădure unde să ardem dovezi, spuneți, nu? Am putea să mergem acolo la benzinărie. Stați că știu exact unde trebuie să mergem. Dar ce dovezi? Ce, Doamne iartă-mă. Bun. Și doctor Barbă, deci să înțeleg că, cum îi spune, deci acum Momo este ținută sub control și dumneavoastră o să-i dați drumul urmă când vreți să răpiți pe cineva? Da, e totul bine cu Momo. Bă, e perfect. Cât timp e stick-ul în laptop. Da, stick-ul e acolo, zubă și fete. Că totul e acolo. Laptopul e în siguranță, nu are cine să-l găsească, v-am zis. O să o folosesc mai încolo. Băi, doctor Arba, când vreți să o folosiți, îmi ziceți. Și eu mă duc, iau de acolo și totul o să fie bine. Când am nevoie de oameni, da, bun. Păi fiți atent. Haideți să ardem, deci nu, haideți nu în pădure, ce s-a întâmplat? Nu în pădure, haideți aici, în spate, la benzinărie, că dacă tot e miros de fum sau ceva, deci nu să zică că e de la ăștia, da? Da, corect, fiți atent. Ok, haideți, aici puteți să ardeți dovezile, zic eu că aici ar fi cel mai bine. Habar am ce dovezi are doctor Barbă, dar hai să vedem. Ok, da, faceți așa, bun. Ce dovezi aveți, doctor? Ce, Doamne iartă-mă. Ce, Doamne iartă-mă. Păi, doctor Barbă. Păi, ce salea? Fraților, ce salea? Ok. Bun, gata. Acum, păi, hai să... Nu. Puneți, vă rog eu, la loc astea, să spargem tot. Bun.
Gata, nu te interesează. Bun, bun, hai să mergem. Ok, fraților, ok. Ok, ok. Deci ziceți, doctor Barbă, că zilele astea nu o să folosiți, n-o să folosiți pe Momo, nu? Că din câte am înțeles, aveți destui oameni ca să, ca să faceți experimente. Nu știu, depinde. Doamne, iartă-mă. Depinde de ce am nevoie. Dumneavoastră vă treziți de dimineață și vă vin așa idei? N-aveți un plan la ce o să faceți sau ceva de genul? Ăștia mi se pare... Oportunități. Oportunități în a transforma oameni cu un cap în oameni cu șase capete. Astea sunt oportunități în a cuceri lumea. Gura Marius. Doamne, iartă-mă. Băi, doamne, dă-i minte lui doctor Barbă că nu știu ce e în regulă cu el. Acum pe bune vorbesc. Aveți și dumneavoastră grijă. Cine știe. Dar chiar, nu vreți să vă pensionați, doctor Barbă? Că, na, vorba aia, nu. Bine. Sunt tânăr, da, practic mergeți în Pampers. Poate inventez o poțiune să nu mai îmbătrânim. Doamne, iartă-mă. În fine, să zicem. Hai să vedem care-i treaba. Mergem aici. Doctor Barbă! E cineva în laborator? Doctor Barbă? E cineva în laborator? Bă, what? Răzvan? Băi! Alo! Șoarece! Răzvane, ce faci aici? Răzvane! Răzvan, ce caută aici? Ce faci aici? Răzvane! Bă, pleacă de aici! Cum adică ce? Pleacă! Pleacă! Doctor Arnold, stai zinit că... acum îl dau afară. Bă, ce faci aici? Du-te, bă, la tine în cameră. Ce faci? Răzvane, ce, Doamne iartă, mă faci? N-am făcut nimica. De ce ai venit la laborator la Momo? De unde știai că e Momo acolo? Așa. De plictiseală. Mamă, nu. Bă, Răzvane, ce părere ai tu de Momo, așa? Când ai văzut-o? Ce părere ai de ea? Drăguță. Drăguță. Auzi, Răzvane, tu cumva ai făcut ceva la laptopul ăla pe care l-am adus eu acum 10 minute acasă? Nu? E sigur? E sigur că nu? Nu am făcut nimic, am zis, mamă, mergi în camera ta, pleacă de aici, mergi în camera ta. Doamne, iartă-mă, drăguță, mamă, băi și fete, băi, Răzvan, nu, băi și fete, nu, cred că Răzvan s-a îndrăgostit de Momo. Răzvane, și nu ți se pare că e o creatură hidoasă? Adică are mâinile lungi, nu deloc, mamă. Și tu ce voiai să faci acolo, voiai să o eliberezi? A? Poate. Mamă, în camera ta. Ești pedepsit, merge în camera ta. Merge în camera ta, ia să-ți băiești, fete. Doamne, iartă-mă, man. Mamă, trebuie să iau asta, să-i o duc rapid lui doctor Barbă. Să duc rapid lui doctor Barbă. Doamne, iartă-mă. Răzvane. Nu. Doamne. Nu trebuie să luăm asta. Și astea merg direct la doctor Barbă. Gata asta, direct la doctor Barbă merg astea, ai înțeles? Hai, stai aici, să nu te mai văd. Să nu te mai văd, stai acolo. Nu ai voie să ieși din cameră. Mamă, băi, și fete, stai să mă întorc rapid la doctor Barbă. Doamne, iartă-mă, man. Ba, asta înseamnă că 100% Răzvan s-a îndrăgostit de Momo, man. Mamă, trebuia să mă gândesc că șoaricul ăsta o să-și bage nasul acolo. Dar ați văzut că e bine că momentan e totul sub control. Ce zice doctor Barbă acolo? Ce zice? Haide mai repede. Doctor Barbă, cred că Răzvan s-a îndrăgostit de Momo. Sticul a fost scos laptop și băgat la loc 100%, dar și eu cred la fel. Doctor Barbă, ce ne facem? L-am întrebat pe Răzvan ce părere are de Momo și a zis că e drăguță și că voia să o elibereze. Ce facem? Trebuie să o baricadăm pe Momo. Ok, până atunci luați dumneavoastră laptopul și vă rog eu, puneți-l undeva, uite, haideți aici și puneți și sticul, vă rog eu. Uite, hai să punem aici. Ca să fie Momo înapoi, uite, puneți aici. Și pune și sticul. Pune și sticul în el. Ok, bun. Păi și stați puțin, doctor Arba, acum că a spus sticul în el, Răzvan nu o să mai fie îndrăgostit. Sau în continuare e. Sper că nu știu. Mamă, trebuie să o baricadăm pe Momo, ești nebun? Doamne, iartă-mă. Doamne, dar cu ce să o baricadăm, man? Na, eu zic că nu o să iasă. Adică, uite, stai, uite, cu astea. Stai să punem un strat dublu.
Așa, doctor Barbă. Mamă! Doamne, iartă-mă, men! Ce ne facem? Stai? Pune mai mult! Trebuie să o baricadăm aici, băi, și vede să fie un strat dublu de d-astea. Mamă, Răzvan face numai prostii, fraților, numai prostii. Bun, fraților, haideți că am reușit să o baricadăm pe mamă. Băi, eu zic că e totul bine, doctor, nu? Ce? Doctor, mamă! Ce? Mâinile sus, Răzvane? Răzvane, de unde ai un pistol, Răzvane? Mâinile sus! Răzvane, de unde ai un pistol? Lasă arma! Cum puteți să închideți o ființă așa frumoasă? Poftim? Răzvane, lasă armă. De unde are armă, Marius? Nu știu că eu n-am armă în casă, nu știu. Și minunată. Răzvane, să nu faci vreo prostie. Poftim? Așa, Răzvan, oamenii ăștia mi-au făcut foarte mult rău. M-au închis aici, acum ei merită să fie închiși. Răzvane, ești manipulat. Răzvane, nu-i da drumul. Răzvane, te rog, eu nu. Mamă, nu, Răzvane, nu, Răzvane, ce faci? Răzvane, nu, o să distrug orașul! Hai, cu voi în camere, cum adică, noi să intrăm aici? Nu, da, mamă, și ne închidem? Mamă, închide-te, Răzvane, dar faci o foarte mare prostie, Faci o foarte mare prostie. Rămâi aici, iubire, păzește-i, Răzvan, eu am niște treabă. Răzvan, du-te după ea, Răzvan! Du-te după ea, că distruge orașul! Du-te după ea! Perfect, îi păzesc. Răzvane, te rog eu. Du-te după ea, te rog. O să distrug orașul, scoate-le de aici. Da, ce am zis? Doamne, iartă-mă, Doamne, iartă-mă, băi, și fete! Doamne, iartă-mă! Mamă, bă, Răzvane, în 15 minute, mamă, deci băi și fete, au trecut 15 minute. În 15 minute, aia a distrus tot orașul. Doamne, iartă-mă, doctor, bă, ce facem? Scoate-ne aici, zice, stați acolo, nu vă mișcați că vă omor. Mă zice, stați acolo, vă omor, Doamne, iartă-mă. Domn polițist! Domn polițist! Mâinile sus! Mâinile sus, șoarece! Mâinile sus! Mâinile sus! Șoarece! Domn polițist, vă rog eu, scoateți-le de aici! Dăm pistolul! Da! Da, domn polițist, de unde știați că Răzvan e aici cu pistolul? Scoateți-ne de aici. Vă rog eu, scoateți-ne de aici cât mai rapid. Doamne, men, mi-a furat arma. Bă, tu te-ai dus până la sediu de poliție? Din dragoste, da, normal. Domn polițist, avem o problemă, vă rog eu, scoateți-ne de aici, vă rog eu. Din dragoste am făcut-o, tași, bă, din gură. Deci, domn polițist, ideea este că în urma unui experiment eșuat, Răzvan este îndrăgostit de Momo. Știți cumva unde este Momo? Adică e... cum îi spune? Da, știți? Am aflat! O să fii vedeți puștule. Mamă, să vezi ce să fac puștule. Am aflat ceva prin stație. Unde? Unde? Să mergem acolo, neapărat. Trebuie să mergem acolo, neapărat, acum. Haide după Momo. Haideți. Bă, tu stai aici! Este la parcul de lângă pădure. Nu-i faceți nimic, nu o lovi. Stai acolo și nu mai comenta. Hai să mergem, doctor Barbă. Doamne, iartă-mă, men, șoarecul ăla de Răzvan. Păi și, doctor Barbă, noi acum ce facem? Domn polițist, veniți. Stai acolo, nu mai comenta. Trebuie să o omorâm. Dacă omorâm lui Răzvan, bănuiesc că nu o să-i mai placă de ea, nu? Este lângă parc. Da, o să scape de efect, sper. Doamne, men, trebuie să mergem acolo. Este lângă parc, este haos acolo, haideți repede. Mamă. Păi, fraților. Bă, mamă, doctor Arbu, și asta înseamnă că s-au pierdut aia $10,000, nu? Sau mai puteți să mai cumpărați? Lasă-i, da, corect. Corect. Domn polițist, din vina ta totuși, nu e vina mea. Nu știți să ascunzi un laptop, dar nu v-ați gândit că trebuie să aveți și locul de să ascundeți laptopul înainte să... Cumpărați ouă ăsta? Domn polițist, ne cere mii de scuze ce ați făcut, dar haideți mai repede. Ne cere mii de scuze că iară punem siguranța orașului în pericol, dar pe aici ar trebui să fie Momo. Ok, fraților, am ajuns. Domn polițist, păi unde e? Oh, e acolo, domn polițist. Mamă, păi, mamă, a luat chestia asta din laborator. Vă rog, domn polițist, omorâți-o, uitați-vă la ea, omorâți-o. Dă-i, dați-i. Bun!
Am scăpat de ea! Bun! Nu știu de ce mă ocup eu de prostiile voastre. Domn polițist, ne pare foarte, foarte rău. Gata, ești arestat. Nu. Domn polițist, stați puțin. Stați puțin, a fost o greșeală. Chiar nu vreau să se întâmple chestia asta. Trimite, nu mă arestezi, nu mă enerva. Vă rog eu, m-am săturat de porcările tale. Vă rog eu să nu vă mai certați că noi suntem toți în folosul comunității. Hai că mă arestezi. Vă rog eu să nu ne mai certăm. Ce mă? Băi, vă rog eu, doctor Barbă, vă rog, gata și dumneavoastră, tu nu știi ce se întâmplă dacă mă arestezi, bă, vă rog eu, gata. Domn polițist, haideți că noi o să plecăm, da, deci cel mai bine o să plecăm și lăsăm așa, te iau la secție. Lăsați așa, domn polițist, vă lăsăm noi la secție și hai să nu le mai certăm, zic eu, că cearta nu face bine. Cearta nu face bine, zic eu, cel mai bine. Hai și pa. Și te bag la pușcherie. Vă rog eu, domn polițist. Nu! Nu vreau la închisoare! Ce, doctor Barbă? Bă, mă enervez. Haideți, veniți. Hai, gata. Vă rog eu, bun? Bun. Hai că a fost simplu. Domn polițist, tu în spate. Că altfel nu merg. Ok, haideți, veniți. Doctor Barbă? Acum Răzvan ar trebui să fie bine? Adică ar trebui să nu fie nicio problemă la el acum? Eu zic că da. Da, așa a zis ăsta. Haideți, domn polițist, eu zic să nu mai aruncăm cu rău unii în alții, că noi până la urmă vrem să luptăm împotriva... Nu te mai suport, moș prost. Băi, vă rog eu, gata. Haideți să nu ne panicăm, haideți să fim prieteni. Să nu mai fie nicio problemă, că până la urmă noi luptăm împotriva infractorilor. Plâng din cauza ta, muahahahaha. Domn polițist, haideți că noi o să... Deci promite că nu se mai întâmple chestia asta. Vă lăsăm aici la secție. Vă la închisoare, mă, lăsați așa, domn polițist, haideți. Vă zic o zi frumoasă, o zi frumoasă. Oh, nu, o să mă închizi. O zi frumoasă, la revedere, la revedere. Ok. Gata, mamă, băi, șfete. Ok, deci se pare că am rezolvat foarte simplu problema cu Momo. Dar era să se iște un alt conflict. Deci, doctor Arba, acum Răzvan ar trebui să fie bine, nu? Da, hai să vedem dacă este adevărat sau nu. Sper că Răzvan este aici. Haideți, doctor Arba, să vedem care-i treaba. Da, uite-l acolo. Deci ar trebui să fie nicio problemă. Răzvan, și are ce face aici, a? Ia zi. Cum e treaba cu Momo? Nu știu ce fac. Nu mi-aduc aminte nimica. Ok, bun. Deci înseamnă că e bine. Bun, păi, Răzvane, haide să... Despre ce e vorba? Ia stați, dacă toți sunt aici. Doctor Barbă, puteți vă rog eu să-i faceți un consult lui Răzvan? Că el a zis că e răcit. Hai că tușește, că nu știu ce. Ia ușoarece. Nu e nevoie. Ba. Ia stai, Răzvan, nu se vede pe mine. Nu. Alo, șoarece, înapoi. Haideți aici la cabinet. Doctor Barbă, ia asta. Mamă, ia să vezi ce fac ușoare cu ăsta. Puneți-l aici, vă rog eu, doctor Barbă, și... Unde e? Înțeles. Haide, vin aici, Răzvan, să vedem dacă ești răcit. Puneți-l aici, doctor Barbă, și vă rog eu, spuneți-ne care-i treaba mai exact. Unde e, băi? Bă, vin odată, stai acolo. Spuneți-ne care-i treaba, a? Cum funcționează? A? Ia să vedem dacă Răzvan e răcit sau nu. Mamă, să vezi ce-ți fac șorice dacă nu ești răcit. Am febră mare. Păi nu are febră, aha. Nu are nimic în gât, aha. Am febră, minte, da, sunt sigur. Nu are nimic la plămâni, e totul bine, ia uzi. E totul bine, șoarece. Mamă, să vezi de mai ești tu din vară casa asta. Din casă vara asta. Lasă că vezi tu. E un nebun. Aha. Lasă că vezi tu, mamă. Ia să-ți, băi, și fete. Ia să-ți că mă duc acum eu la Magdalena. Șoarece, să te obișnuiești cu răspunsul nu. Când te cheamă prietenii afară să le zici că nu. Gata. Nu mai e nicio treabă. Atâta spun. Ia stați, mamă, băi, și fete, ce nesimțit. Auziți la el, e răcit, șoarecu. Magdalena, scumpo! Tocmai ce am fost la doctor Barbă, l-a consultat pe Răzvan și ghișe, nu este răcit, n-are nimic la plămâni, n-are febră, n-are absolut nimic niciunde.
E un mincinos, tata l-a plătit, nu este, nu, eu zic să-l pedepsim. Dar stai să ne gândim, băi și fete, ce pedeapsă să-i dăm? Să nu iasă toată vara din casă sau până la finalul anului să nu aibă acces la calculator? Scrieți voi la comentarii. Măcar n-am dat testele, ha. Lasă șoarece că vezi tu, lasă că vezi tu dacă faci pe jubecul, să vezi ce o să ți se întâmple. Scrieți la comentarii, băi și fete, ce pedeapsă să-i dăm lui Răzvan. Băieți și fete, este weekend, este ora 7 dimineața și m-am gândit că măcar în weekend pot și eu să dorm până la ora 9, însă pur și simplu tot am primit apeluri, tot am primit mesaje și văd că am acum un mesaj nou. Magdalena, iubire, trezește-te, nu știu ce se întâmplă, fratele, e sâmbătă, am zis că astăzi ne relaxăm și noi nu știu ce, de la cine e mesajul? Oh, nu, e de la Dr. Barbă. Aoleu, Magdalena, cred că o să mă cheme la muncă. De fiecare dată când primesc un mesaj de la el în weekend, trebuie să mă cheme la muncă, fac pareu. Ia să vedem. Mario, știu că e sâmbătă, nu, și ți-am zis că-ți dau liber, dar am nevoie de tine. E de fapt ceva foarte tare pentru tine și fiul tău. Veniți la laborator să vă explic. Magdalena, știu că nu ești de acord ca Dr. Barbă să facă... Știu că nu ești de acord să facă experimente pe Răzvan, dar nu zice nimica de un experiment. Zice că e de fapt ceva foarte tare pentru mine și Răzvan. Nu zice nimica de un experiment. Îl cunoaștem pe Dr. Barbă. Păi da, și îl cunoaștem și știm că nu ne-ar pune viața în pericol. Mamă, hai să închidem ușa, stai să mergem să vedem ce fac copiii. Mamă, cred că și ei dorm. V-am zis, băi, și fete, e weekend. Adică nimeni nu se așteaptă să se trezească la ora 7 dimineața astăzi. Trezirea, băi, alo, trezirea, ce faci oarece aici? Hai, bună dimineața, îmi pare rău că v-am trezit, știu că e weekend, știu. Însă fiți atenți, deci am primit un mesaj de la Dr. Barbă, care mi-a zis că are nevoie de mine și că... Nu merg la nicio școală, ca să știți, calmează-te, băi, că nu te trimite la nicio școală, maxima școala de corecție, vai de capul tău. Așa, și mi-a zis că, și că să vin la laborator pentru că are ceva foarte tare pentru mine și Răzvan. Acum, bă, Răzvan, să nu te sperii, nu știu dacă neapărat e vorba de un experiment sau nu, a zis doar să vin cu tine, ai înțeles? Mergem acolo, ne uităm puțin și după vii și te culci. Nu vreau, dar am zis că nu e vorba de niciun experiment, poate ne scapă în sfârșit de el. Bă, Isabela, nu mai zi așa. Răzvan nu vine, Marius. Răzvane, hai să-l... Băi, gata. Hai să-l lăsăm pe el să decidă. Răzvan, vii? Nu, ok, am înțeles. Bun, dacă-l conving pe... stai să mă gândesc. Dacă-l conving pe Dr. Barbă să-ți dea o motivare pentru o zi la școală, vii? Că e doctor, poate să facă chestia asta, a? 3, bă, tu ești de simțit? 1. 2 și bate în palma, 1. 2. Bine, mă, 2. Ok, bine, 2. Lasă că o să vedem. Răzvan, nu mergi. Magdalena, lasă-l că nu se știe. Adică, băi, și vezi, a zis că e ceva foarte tare. Adică, dacă e ceva, era ceva de un experiment, zicea. Hai, Răzvane, te pedepsesc eu, ce zici? Nu mi-e frică de tine. Băi, alo, ai grijă cum vorbești cu mama ta, vine aici. Hai, gata, bun. Hai să... Oricum, Magdalena, venim în câteva minute, că nu o să fie niciun experiment, după cum am zis, băi, și fete. Adică, na. El îmi zicea ceva de un experiment, Răzvane, vino. Haide. Isabela, să nu mai faci glume proaste, nu o să rescăpăm de Răzvan. Oricum, dacă am șansa să mă scap de el, nu știu, poate vrea Dr. Barbă să-l transforme în cameleon sau ceva de genul, abia aștept să se întâmple chestia asta, numai dar mine. Bun, hai, vină după mine. Hai să luăm și mașina în caz de orice, cine știe. Poate ne dă ceva, v-ați gândit, fraților, poate... Poate ne dă, mamă, stai puțin că nici măcar nu-mi găsesc mașina, uite, e aici, vine aici, bă, Răzvane. Poate ne dă ceva, cine știe, poate ne face un cadou, poate e mai de treabă, Răzvane, ești pregătit? Și vezi, fii atent, dacă cumva mai e cu cineva și chestii, de ce nu să nu faci, să nu zici nicio prostie, lasă-mă pe mine să vorbesc, că, pe bune, nu am chef de el, să nu fii atât de nesimțit, hai că parchezi aici și mergem înăuntru în laborator. Hai de, Răzvane, deci băi, cum am vorbit, da, deci să nu faci nicio prostie, să nu zici nimica. Ai înțeles? Nu mă interesează, mă mai gândesc, băi. Ai grijă că poate vii aici degeaba și zi lui Dr. Barbă să nu mai facă nicio motivare. A? Poate plec. Ia pleacă, mă, băi, hai, vin aici. Nu mai fă pe interesant. Ia uite, băi, cum face pe interesantul, man. Face pe interesantul. Doamne, nu zice Dr. Barbă să-l transformăm în șoarece sau ceva de genul. Că i s-ar potrivi foarte bine, uitați-vă la el. Bun, Dr. Barbă, băi, asta-i. Ia vin aici. Vină cu mine, bă, Răzvane. Chiar semen cu unul, ce amuzant. Unde-i Dr. Barbă? Bă, ce, doamne, iartă-mă, se întâmplă? Vino aici, băi. Bă, fraților, nu spuneți că Dr. Barbă mi-a tras țeapă. Ia uite-l aici, pe mutantul ăsta. Dr. Barbă? Ia uite-l aici, vine aici, bă, Răzvane. Vine aici.
Ce, Doamne, iartă-mă. Doctor Barbă? Bună ziua, am venit. Să vezi ce bine o să iasă. Ce se întâmplă? Cine-i băiatul ăla? Bună, salut, Răzvan, mare salut. Vino aici, bă, Răzvane, nu mai sta acolo la distanță. Ce faceți? Doctor Barbă, am înțeles că aveți nevoie de noi. Am cel mai tare experiment pentru voi, doar pentru voi. Doctor Barbă, stați puțin, că noi nu suntem de acord cu experimentele. Nu vrem să vedem cum e să avem mâini lungi, 400 de picioare. O să vă placă, crede-mă. Ok, hai să vedem. Înțeles că nu vreau experiment. Stai puțin, bă, Răzvane, să vedem ce are de zis. Ok, care-i treaba cu băiatul ăsta? Lucian. Deci ăsta este un om inteligent. Nu prea pare, fie vorba între noi, seamănă cu Răzvan, adică până vorba aia, uiteți-vă la el. Nu. E foarte bun la matematică, știe tot toate chestiile astea, ok. Ce faci, băi, băi, gata, gata. Așa, și care-i treaba cu el? Ce vreți să faceți mai exact? Deci ăsta e un băiat inteligent. Și ce încerc eu să fac e să văd dacă pot să transfer informațiile din creierul lui în creierul vostru. Adică să fim și noi inteligenți? Asta vrei să spui? Bă, eu n-am nevoie, dar avem aici un băiat care stă cam prost cu inteligența, deci puteți să luați pe el. Ce nu suntem, eu sunt. Stai, băi, din gura. Și vreau să văd dacă vârsta poate să aibă o legătură cu asta. A, de-aia vreți amândoi. De, ok, stați puțin, doctor Barbă. Deci, Marius, nu poți să zici, ok, bun, nu, dar stați puțin, cât o să dureze gen transferul ăsta? Câteva secunde, câteva minute, cum o să fie treaba? Crede-mă, o să fii mai inteligent. El clar o să fie mai inteligent. Puțin, Marius, ai încredere. Bun, și stați puțin. Și dacă merge prost, ce se întâmplă? Deci, băi, și vede, doctorul vrea să transfere din creierul ăla, să ne transfere nouă. Nu merge, știu tot. Eu chiar vreau. Că pot să mă duc la Izabela să mă lau la ea. Păi da, că acum nu poți să te lauzi, că să arătai mai inteligentă decât tine. Da, hai că nu. Haide, alege roșu sau alb. De ce? Mamă, ne bagă și până aici. Răzvane, hai, ce alegi tu? Alege tu, roșu, bun. Închide-l pe șoarecul ăsta aici. Așa. Băi, alo, închide-l. Doctor Barba, acum că l-ați închis, am o întrebare. Nu putem să-l transformăm în șobolan mai bine și facem experimentul ăsta? Băi, alo, ce faci? Stai acolo. Da, putem, dar îl sperii, poate după. Bun, hai că vin și eu. Bun. Ok, băi, și vede, deci va trebui să se transforme inteligența lui ăla în creierele noastre. Bun. Începem experimentul, doctor Barbă. Doamne ajută, băi și fete, Doamne ajută să fim liniște, că mă gândesc. Ok, Doamne ajută să fim mai inteligenți, nu știu, adică chiar o să fac calcule și chestii, de ce nu, să vedem dacă a funcționat experimentul. Aoleu, ce, Doamne iartă-mă, s-a întâmplat, fraților, mamă, ce mă doare. Bă, ia stai. Bă, ce se întâmplă? Bă, doctor Barbă, o micuță problemă, ce s-a întâmplat? Băi, de ce eu sunt Răzvan? De ce sunt mic? De ce e corpul meu acolo? Doctor Barbă? Ha, taci din gură, șoarece, taci din gură. Mamă, nu. Doctor Barbă, ce, Doamne, nu s-a întâmplat? Ne-a schimbat corpurile? Cred că am greșit substanțele sau ceva. Păi, refaceți situația. Tu ești șobolan acum, șoarece mic. Mamă, taci din gură, mamă, să vezi ce-ți fac, taci din gură. Da, uite-l pe Răzvan. Băi, fraților, de ce sunt Răzvan? Păi știi, Marius, păi haideți înapoi. Pot să vă refac doar mai pe seară. Cum adică mai pe seară? Am o ședință cu niște doctori. Doctor Barbă, refaceți-ne acum. Uite, hai că intrăm înapoi. Hai, toată lumea să refacă experimentul. Haide, să vezi ce bagi ochi eu de tine azi. O să vezi tu. Mamă, tăși din gură. Mai pe seară, Marius, nu merge așa. Trebuie să treacă timp. Adică eu trebuie să stau până seara să-l suport pe șarecul ăsta care acum se crede adult? Doamne, iartă-mă. Și auziți, doctor Arbă, am o întrebare. Lumea o să-și dea seama că eu sunt Marius, nu? Adică nu o să mă trateze ca pe un copil. Micuțule, taci. Oh, dar cum să nu? Ha. Cum adică ha? Adică toată lumea o să crede că sunt un copil? No, las că îi zic eu lui Magdalena și Magdalena o să mă creadă. M-ar zgândesc că se putea întâmpla mai rău. Dar n-ați zis că sunt toate, e tot în regulă, că toate substanțele, că n-are ce să se întâmple. Se pare că nu te-ai făcut mai inteligent. Nu, m-am făcut mai prost, că am intrat în ăsta. Lasă așa. Ba da, dar am găsit substanțele între ele. Doamne iartă-mă, eu mă simt cel mai prostaj din gură. Doctor Barbă, deci diseară, deci cum s-a întunecat pe cel?
Lucian o să vadă. Lea, uite, ăsta n-a pățit nimic, uitați-vă la el. Doctor Barbă, deci când s-a întunecat pe cer, eu cu Răzvan o să ne întoarcem și vă rog să ne refaceți la loc. Doamne, iartă-mă, ha, bă, șoarece, vin aici. Fii atent, să nu cumva, deci este o... cum îi spune, este o situație foarte nașpa. Eu conduc, bă, tași din gură. Mergem acum acasă, îi spunem lui Izabela, lui Magdalena ce s-a întâmplat, da. Adică, o să fie tot... Băi, eu conduc, alo? Alo? Alo, eu conduc. Alo? Alo, ce faci? Alo? Băi! Băi, ce faci? Doamne, iartă-mă, hai șoarece urcă. Doamne, mena, lăsați că-i zic eu lui Izabela și lui Magdalena să înțeleagă. Păi ce faci, mă, bă, de ce nu știi? Nu, date jos că nu știi să conduci. Date jos. Date jos. Doamne, iartă-mă, fraților. Răzvane, fii atent, să nu faci pe interesantul. Mergem acum și le spunem adevărul la fete. Îi spunem adevărul mamei tale, am condus bine, șoarece, nu bă, taci din gură. Mă duc acum, băieți, fete, și le zic tot, adevărul. Taci, copilaj, nu, taci din gură, taci din gură. Stai că mă duc eu, bă, ia, lasă-mă, bace. Magdalena, avem o problemă foarte, foarte mare. Bună, Marius, iubire. Copilaj, deci am o problemă foarte mare. S-a întâmplat ceva la laboratorul lui Dr. Barbă. Izabela, ascultă-mă, eu de fapt sunt Marius. Eu de fapt sunt Marius, nu sunt Răzvan. Răzvan a stăl pe tatăl. Doamne, iartă-mă. Dr. Barbă ne-a chemat la un experiment, dar Răzvan a făcut o criză. Ce? Poftim? S-a dat cu capul pe acolo? A spart niște sticle? Nu s-a întâmplat asta! Bă, eu sunt Marius! A făcut urât rău de tot. Ce, Răzvan? N-a făcut asta! Eu sunt Marius! Băi, efectiv, șoarecul ăsta își bate joc de noi pentru că am făcut din greșeală schimb de corpuri. A aruncat cu apă pe mine. Nu s-a întâmplat asta, Magdalena. Te rog, eu crede-mă, sunt eu Marius. Izabela, sunt tatăl tău, nu sunt Răzvan. A aruncat cu apă pe mine pe Dr. Barbă. Mamă, ce mincinos, mamă, să vezi ce-i fac, să vezi ce-i fac. Și vreau să-l duc la școală. Ce să facem la școală? Că sâmbătă, la voi la școală, Marius, iubire, ce face cu Răzvan? Uite, se comportă așa. Doamne, iartă-mă. La voi la școală, ce se întâmplă? O să fie bine. Băi, asta e, de ce să mergem la școală? E de corecție, mai exact. Păi și ce să caut eu la școală? O să-i aplic o corecție. Nu. Izabela, ascultă la mine. Eu sunt Marius. Ăsta nu e Marius. Dar s-a întâmplat ceva, ideea e, dar ai grijă. Numai bine pedepsim noi acasă. Păi ce să pedepsim? Băi, ascultați-mă. Dr. Barbă, de fapt, voia să facă un lucru și să transfere niște informații dintr-un creier în altul și s-a întâmplat ceva. Nu mai țipa Răzvan, dar nu sunt Răzvan, sunt Marius. Doamne, iartă-mă, și s-a întâmplat ceva și din greșeală ne-a schimbat corpurile. A nebunit copilul ăsta, trebuie să punem piciorul în practaj, nu mai minți. Mamă, să vezi ce-i fac ușoare cu asta. Hai că da, despre ce vorbești? Magdalena, fii atentă. S-a întâmplat, deci s-a întâmplat ceva. Acum eu sunt Marius și el e Răzvan. Și diseară o să revenim la corpurile noastre. Dar nu știu, trebuie să-l închidem pe ăsta undeva, că face toate prostile. Nu putem să lăsăm să iasă cu mașina. Răzvanel, ce ai pățit? Ce e cu tine? Izabela, tu trebuie să mă crezi. Pă bune, uite, facem o chestie. Dacă nu mă credeți, Magdalena, întreabă-mă ceva ce ăsta, să spunem așa, mai prostuțul Răzvan n-ar ști, v-aș șters memoria. Nu, deci vă rog eu, întrebați-mă un calcul la matematică, că ăsta bar n-are matematică, să vedeți că eu sunt. Întrebați-mă un calcul, spuneți-mă un calcul la matematică, să vedeți că eu sunt. Ăsta minte. Ce calcule, șoarece? 1 plus 1, 2. Că tu n-ai mai fost la teste de frică? Păi întreabă-mă acum, să vezi că eu sunt. Și întreabă și pe el, că nu știe. Dar nu știi nimic, vai de capul tău, nimic nu știi. Ai zis că 2, bravo. Păi dar pune-mi un calcul mai greu, vă rog eu, luați-mă în serios, băi. El minte. 1 plus 2, 3. Doamne, mamă, ce-i fac rușoare cu asta. Bă, fii atent, vezi că diseară se schimbă locurile, băi. Ai grijă, o să-l duc la directoare, taci, șoarec, mamă, să vezi ce-ți fac, băi. Să vezi ce-ți fac. Du-te cu Răzvan și aveți grijă. Cum să... Băi, vă rog eu, ajutați-mă! Hai la școală, băi, șoarece. Mamă, lasă că o să vezi tu. Tati, du la școală pe Răzvan că se comportă ciudat. Doamne, iartă-mă, lasă că vede-l, fraților, că asta rămâne doar până diseară. Bă, ai înțeles, bă? Lasă că o să vezi tu. Eu conduc, ai înțeles? Că abar n-ai să conduci. Hai, lasă-mă, pleacă, nu, eu mă dau jos, eu nu intru cu... Doamne, iartă-mă. Uitați-vă la el, băi, eu nu intru cu tine mașină. Pleacă-mă de aici, mă lași în pace. Șoarece, urcă, nu mai zici șoarece.
Magdalena, doamne, ia-l pe răzdaj din gură, doamne, mamă, fraților, cum am ajuns eu în situația asta și doctorul arunce care o ședință, abia seara poate. Doamne, iartă-mă, bai, ai grijă, stăc aici, mergi pe partea ta de drum, mergi pe partea dreaptă, nu mai merge zigzag, mergi pe partea dreaptă, că, doamne, iartă-mă, dăm într-o mașină, murim toți. Mergi pe partea dreaptă, ce faci? Ce, nu aici, numai aici, nu, mamă, dar nu. Să-ți dă puțin că nici măcar nu știam de chestia asta la școală, gen, se face sâmbăta școală. Ia stai, nu, stop copacul! Doamne, iartă-mă. Mergi mai în, am parcat, tași din gură, băi. Șoarece, tași din gură. Bă, dar stați că eu nici nu știam. Dă-te jos, copii, nu conduc, tași din gură. Bă, dar stai, mamă, lasă Răzvane, că pentru chestia asta, stai să vezi de nou, o să vii tu în fiecare sâmbătă la școală. Ce mic ești, șoare, ce mamă, ce mă enervează. Mamă, cât mă enervează, doamne, iartă-mă, să vezi ce o să-i fac, băi, și vete, să vezi ce o să-i fac când o să revin la normal. Răzvane, ai grijă ce vorbești, deci te rog, eu nu mă fă de râs față de doamna directoare, pentru că ea nu o să creadă niciun caz că eu sunt eu și că tu ești tu și, deci, 100% o să mă faci de râs. Eu sunt Marius, tatăl tău, despre ce vorbești, bă, tași din gură, să nu mă faci râs, să nu zici prostii, că după o să schimbe părerea despre mine. Și eu chiar am încercat să fiu respectos cu doamna directoare. Răzvane, ce ai pățit, mamă, că mă enervează, băi, și fete, doamne, îmi crește tensiunea, ok? Ok, hai să mergem. Hai să mergem înăuntru, o să încerc să... Bă, ia, gata. Ia, mamă, uitați-vă la el, Doamne, iartă-mă. Doamne, ce vrea... Răzvan, bună, doamna directoare, deci vă rog, este o situație mai... nu. Doamna directoare, Răzvan, bună, așa, vreau să vă spun o poveste. Ce, doamne, iartă-mă, mai zice și asta, nu... Dar să nu vă întristați, vă rog. Doamne, men. Soția mea, ia să vedem ce îi scoate creierul lui fraierul ăsta. Ia. Soția mea, Magdalena, a ajuns la spital, poftim... De ce a ajuns la spital? Nu s-a întâmplat asta! Minte! Dar știți de ce? Pentru că Răzvan se comportă... Ce, mă? Deci, Magdalena a ajuns la... Băi... Păi chiar s-ar putea să ajungă la spital dacă mai faci de-astea. Ce ai făcut, Răzvan? Doamna, deci... Nici măcar nu explic. N-am făcut nimica. E o poveste lungă. Eu nu sunt eu. Eu sunt Marius. Din cauza comportamentului lui Răzvan. Doamne, iartă-mă, doamne, iartă-mă. S-a rugat de el să-și facă tema la mate. Ce? Iar el a aruncat caietul pe geam. Păi, fete, nu s-a întâmplat asta! Ce e asta? A făcut doar chestii urâte. Nu s-a întâmplat nimica! Nu se mai poate, trebuie să-l disciplinăm. Doamne, iartă-mă, scădeți-mi nota la purtare măcar. Că, nu. De ce nu, a? Asta zic, nu. Trebuie disciplină. Nu, Răzvanel, de ce nu? Hai de la oră, poftim? Ora de disciplină, poftim? Bătaie, poate, toși din gură. Marius, vrei să fii profesor cu mine? Nu. De ce l-ați întrebat asta? Nu, care treabă? Nu, doamne, iartă-mă. Doamne, bă, fă-ți, mă, să vezi ce să-i fac eu ușoare cu asta. Mamă, las că vede-l, bă, pedepsit? Nici nu știu să zic cât de mult o să fie pedepsit. Doamne, iartă-mă, am timp, haide în bancă. Păi da, și ce... Despre ce discutăm aici, că nu prea înțelegă ce s-a întâmplat. Șoarece, ia un loc, stai jos, ok. Spuneți. Astăzi, la ora de disciplină, prima întrebare. Bă, ce prima întrebare? Trebuie să începe cu un test. Bravo, Marius, prima întrebare. Ce, uite... Câte imperii au fost? Ce întrebare asta? Câte imperii au fost? Unde? Când? În ce an? Zi, mă, șoarece, ce să zic? Ce întrebare asta? Trebuie să-mi dai mai multe detalii. Doi, stai jos. Doamne. Doamne, iartă-mă. Uite, Marius, în caz că nu știe ce? Ți-am dat un băț. Nu. Nu, sigur va merge așa, Răzvanel. Nu. Următoarea întrebare. Ok. Matematică, perfect, domeniul meu. Bun, hai să vedem. Răzvanel, perfect. Mamă. Nu. Puneți-mi o întrebare de matematică.
Ceva greu, doamna directoare. Radical din 64 mățit cu 8 împărțit la 8 plus 2. Adică 8 ori 8 împărțit la 8. 10! 10! 10! 10! 10! Bravo! Huu! Jos! Huu! Huu! Știi matematică, Răzvănel? Păi normal! Ha, ha. Ia zi, băi! Aha! Aha! Băi! Alo! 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 Au! Au! Te-ai pus pe învățat? Da, totul e o poveste falsă! Fără comentarii, clar, nu s-a întâmplat asta. Altă întrebare. Doamne, iartă-mă, ok. Ciocul mic și doar răspunzi. Ma, tragi din gură. Mamă, să vezi ce să fac, să vezi ce să fac. Șoarece, stai acolo. Mamă, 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 să vezi ce o să-i fac lui ăsta. Uai, uai, uai. Nu, au, nu mai da. Nu mai da. Radical din 100 plus 12, 22, tot... 11, 11, 11. De ce dai, au? De ce dai? Răspuns prea repede, așa și? Dacă sunt inteligent spre deosebire... Copiez? Cum să copiez? Cum adică copiez? Asta înseamnă... Copiez, ba nu? Te-ai pus pe învățat. Trecem la niște geografie? Da, nu am nicio treabă. Da, eu întreb. Bă, ce întrebi tu? Nu, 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 doamna. Întrebați dumneavoastră, că asta nu știe să pună întrebări. Care sunt vecinii Italiei? Ma. Spania, Franța și... Au! Au! Vai de capul tău. Păi ia zi mă tu, cine sunt vecinii Italiei? Ia zi. Au! Ia spune-mi, Răzvănel, toți vecinii României. A, deci avem așa, Serbia, Ungaria, Bulgaria, Moldova, Ucraina. Hu! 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 Stai acolo parcat, băi. Kids, kids. Șobol... Au! Șobolane. Nu-i spune profesorul Răzvănel, te-ai pus pe învățat? Păi da, e o minciune, v-am spus! Stai parcat. Doamna directoare, ia bătiți. Băi, alo, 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 alo. Doamna directoare, vă rog eu, calmați-l pe... ăsta. Dă-i, pleacă de acolo, nu mai sta în spatele meu. Lasă-mă în pace. Vorbește cu el frumos. E profesorul tău. Doamne, tot eu am făcut ceva greșit, tot eu. Doamne, iartă-mă. Doamne. Hai, gata, ce gata. Acum urmează un test. Nu, doamna directoare, mai dați-mi o întrebare de istorie și după dăm test. La test, iară, o să fie super easy. Bă, tu alegi. Tași din gură, pleacă de aici. Au! Lasă-mă în pace. Numește 4 domnitori români. Vlad Țepeș, Ștefan cel Mare, Mircea cel Bătrân, Mihai Viteazu. Huu! Copiază? Cum adică copiez? Băi, vă dați seama, băi, și fete, Răzvan are creierul atât de mic, bă, nu-și imaginează ca cineva să știe asta. Izabela în tufișuri. Copiază, nu copiez. Ia uite-te să vezi dacă copiază. Ce? Cum să copiez? Da, copiază. Tu știi în gură că nu copiez. Ce e asta? Ia uite-te să vezi dacă copiază. Nu se poate. Prea le știe. Prea învățat. Pentru că, doamna directoare, eu sunt Marius, eu nu sunt Răzvan. Te-ai pregătit pentru testul ăsta? Eu sunt Marius, nu sunt Răzvan. Pe ăsta, dacă le trece a băut azi dimineață, nu-și aduce aminte. Cum să fii Marius? Eu sunt. Cred că ai luat o razna. N-am niciun telefon la mine. N-am niciun telefon. Și așa copiază, a nebunit, v-am zis. Doamne, iartă-mă, mamă, să vezi ce o să-i fac lui asta. Doamna directoare, a nebunit cu plutași din gură. Plutași din... Au! Nu mai da, gata, au, gata. Verifică-l, Marusel, de obicei nu ia note mari. Pentru că eu sunt Marius acum. Nu vedeți că ăsta nu știe nimica? Nu știe absolut nimica. Are ceva ascuns, dar nu găsești ce. Pentru că n-am nimic ascuns. Hai, gata, mă, puștule. Trecem la test, ok, trecem la test. N-am niciodată asta. Trecem la test, o să fie test obor. Haide, pune-i tu o întrebare bună. Păi dați-mi o carte să scriu. Dați-mi o carte. Testul, vă rog, ok. Așa, spuneți-mi întrebarea. Ce întrebare trebuie să zic? Spuneți-mi o întrebare. Ok, eu zic. Dar să știi și tu răspunsul, băi, kids, kids. Au, lasă-mă în pace. Așa. Ce face doamna director? Așa. Deci, Maria are 10 cărți. Așa. Îi dă Ioanei 3. Așa. Îi mai dă 5 Mariei, altă Maria. Așa. Și 1 Ioanei, ok. Câte cărți mai are Maria? Una. Nici nu trebuie să fac. Una. Simplu. Marius, ia. Yeah. Prea le știe. Păi merge mintea, băi. O carte. Auzi, nici măcar n-a putut să se gândească la alt nume, ci că altă Maria.
E vai de capule, dar copiază. Copiază 100%, dăm bățul. Poftim, doamna directoare, cum adică, stați puțin, cum adică dăm bățul? Cum adică, Răzvanel, puneți-mi o întrebare. Copiez, nu, nu. Să-i zice, nu, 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 au, au, nu, dar eu nu sunt Răzvanel, eu sunt Marius, da, s-a făcut schimb de corpuri. Zici ce, Răzvanel, nu copiez, ha, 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 mama, mama, fă ce falul ăla. De când ești așa de bun la școală? Păi, dar eu nu, eu sunt, au, eu sunt Marius. Eu sunt Marius, a luat o razna, s-a făcut schimb de corpuri, vă spun sincer. Eu sunt Marius. Mulți corpii ar vrea să fie ca tine, la fel de buni. Vezi, băi, ia uite, băi, aici, vezi laude, băi, vai de capul tău, că nu o să ai tu laude de-astea, hă? Ia zi. Știi ce, Marius, ce? Băi, șoricel, tăiași din gură. Două întrebări mai pune-i, să mă conving. Simplu, simplu, hai, pune două întrebări. E simplu, băi și fete, băi, efectiv, pe ăsta nu-l duce capul să pună întrebări mai așa. Ma, stai că pune directoria. Hai, puneți-mi două întrebări. Hai să vedem. Nu ești tatăl meu, băi, eu sunt tatăl, totuși din gură, au. Hai, asta mă pace. Dar vă rog să puneți niște întrebări, tu răzvânate pe cel la matematică, niște întrebări corecte. Niște întrebări corecte. Dar dacă îți dau cu puteri, oare mai știi? Normal, normal. Niciodată nu o să mai știe. Bă, tu crezi că eu sunt tu? Tu crezi că eu sunt tu? Lăcusta asta, iauzi, lăcusta asta, mică, Doamne. Ia să vedem, Răzvanel. Răspundem rapid, ok, nici măcar nu mai am nevoie de test, gata. Spuneți-mi. 5 la puterea 2, 25. 25. 7 la puterea, 49. 49. 144. 186. 16 la puterea 2. Vai, pe ăsta e complicat. 16 la puterea 2, 256. Copiază, ce copiază? Nu-ți mai merge copiuța ta și din gură. Mamă, sunt impresionată, băi. Aia zic. Marius, spuneți-i și lui ăsta. Nu copiez, n-are cum să zic așa de rapid. Ce facem cu ele? Lăsăm în pace, ce să facem? Poate îmi scădeți nota la purtare, totuși. Poate îmi scădeți nota la purtare. Zic să punem stop, prea știe tot. Dați-mi bățul. Băi, băi, ce faci, mă? Băi, ce faci? Ce faci? Au! Au! Lasă-mă în pace. Nu mai dam el că știe tot, pe aia zic. Hai, gata cu școala. Ha. Ha. Mulțumim, doamna directoare. Poate îmi scădeți nota la purtare, totuși, că am fost cam nesimțit. Și poate zilele viitoare, nu știu. Vino cu mine, șerce, nu mai da. Au. Doamne, arată-mă. Ia, băi, băi, fete, băi, l-am distrus, ești nebun. Ce zici, băi, inteligentule, a? Hai, prinde-mă dacă poți. Pleacă de aici. Șoarece. Aha, hai, lasă-mă, lasă-mă. Nu, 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 mă prinde, mă prinde, mă prinde. Nu, că aici nu mă prinde, că fac stânga. Nu mă prinde, nu mă prinde, nu mă prinde, nu mă prinde, nu mă prinde. Prinde-mă, șoarece, prinde-mă, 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 prinde-mă. Ia, vezi, ia, vezi, ia, vezi, ia, vezi. Hai, unde mergem acum? Înapoi acasă, hai, lasă-mă, că deja te-ai distrat prea mult. Hai înapoi acasă. Acum știu unde vom merge, acasă. Te duc în parc, șoarece. Doamne, iartă, mamă, băi, și vede, mamă, deci băiatul ăsta, cât o să regrete el să te joce în nisip, să mă joc în nisip. Mamă, ce o să-i fac? Mamă, ce o să-i fac? O să vedeți voi. Deci îi tai toate cablurile de la tot ce se poate, router, calculator. Mamă, uite-te cu conduce. Doamne, ajută, Iisuse Hristoase, să ajungem în viață în parc. Doamne, iartă-mă. Opa, băi, și fete, fiți atenți că, da, degeaba. Mă gândeam că până când ajungem în parc o să o luăm pe la secția de poliție, dar dacă e zilul două în polițist, iar nu mă crede, nu mă crede nimeni. Doamne, iartă-mă. Ce faci, mă? Băi. Băi, băi, alo, alo. Ai grijă, alo. Gata, am ajuns în parc. Doamne, aici e parcul, băi. Doamne, ai grijă, ai grijă! Ce e asta? Ce, Doamne, ar te mai făcut? Ia uite, un copil. Chris, salut, ajută-mă! Omul ăsta m-a răpit! Ajută-mă! Ajută-mă, hei! Deci eu, de fapt, sunt tatăl lui și s-a făcut schimb de corpuri, te rog, ajută-mă! Fugi că pute copilul ăsta! Bă, tu cumva ai zis că put? Pleacă, fato. Băi, alo, au! Ce? Ești un ciudat. Păi chiar e el. Lăsați-mă în pace.
Fugi, fetițo! Ești un ciudat, băi, tu n-ai văzut? Pleacă de aici, Doamne, iartă-mă, pleacă, pleacă. Prinde-mă dacă poți, prinde-mă dacă poți, prinde-mă dacă poți. Prinde... Bravo, băi! Bravo, băi, șoferule! Ai spart asta, ai blocat mașina, bravo! Hai că te ajut eu să o scoți de aici. Vai de capul tău, Doamne, iartă-mă. Mă cea că o să o scoți, șoferule. Uite unde e șoferul, frate. Uite-ți-vă unde a lăsat mașina. Doamne, iartă-mă. Nu merge. Păi oare de ce nu merge? Oare din vina cui nu merge? Doamne, iartă-mă. Din cauza ta. Doamne, ia stai să spargem așa. Ia, încearcă acum. Aha, aha. Pune gardul la loc. Doamne, iartă-mă. Uitați-vă, lumea. Bă, dacă n-aș fi eu, ai fi vai de capul tău. Paștoare, ce nu pun nimica. Băi, alo. Nu, până nu te urci, nu, până nu pui, nu mă urc în mașină. Nu așa, nu așa, aici trebuie să le pui. Așa se pune, Doamne, iartă-mă, frați, că așa vreau eu, Doamne, iartă-mă, că eu sunt adultul. Acum, băi și fete, nici măcar nu o să mai pese, mă duc direct și mă chid în camera mea până diseară și să vedeți diseară, după ce revenim la normal, ce o să-i fac eu lui copilul ăsta. Camera cui? Camera ta. Mă ascund eu într-o cameră. Lasă că vezi. Lasă că vezi că nu mă mai găsești. Doamne, iartă-mă că de enervant poate să fie copilul ăsta. Nu pe acolo, nu pe acolo. Băieți și fete, în sfârșit s-a făcut noaptea. Aha, las că o să vedem noi cine o să fie șoarece după. Am primit un mesaj de la Dr. Barbă. Ce mesaj? A zis că face peste o săptămână schimbarea. Minți, arată mesajul. Așa zis, arată mesajul. Pleacă-mă de aici, nu! Nu, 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 nu! Hai, prinde-mă! Nu, băi și fete, nu facem! Nu facem peste o săptămână. 100% doctorul Arbei la laborator și a zis să facă schimbarea și el minte. Prinde-mă! Prinde-mă, fraiere! Aha, aha, aha. Lasă că vedem, da, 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 hai. Prinde-mă dacă poți, prinde-mă dacă poți. Doctor Barbă, doctor Barbă, doctor Barbă, ajutor, ajutor! Doctor Barbă! Alo, alo! A zis dumneavoastră să facem schimbarea peste o săptămână sau în seara asta? A? Da, facem acum, nu peste o săptămână. Lasă-mă, mamă, să vedeți ce o să-i fac lușoare cu asta. Mamă, să vedeți ce o să-i fac. Alo, vino înapoi! Doctor Robo, scoate-ți armele pe ăla! Vino aici! Fii atent, vezi că îl pun pe doctor Robo să scoată armele, ai grijă. Vino aici, nu mai fă pe interesant-o. Sper că Lucian încă trăiește. Mamă, ia stai. Lucian, ești ok, băi? Ia stai să vedem dacă e... Aha, uite-l aici, așa. Doctor Robo, haideți. E sfârșit, mamă, să vezi ce se face șoarecul ăla, mamă, să vezi ce să... Mamă, e bun, o să-ți spun. Aha. Pentru ultima dată astăzi, ce o să-mi zici? Șoarece, mamă, lasă, să vezi ce o să-ți fac. Pare că se distrează, vreți și inteligență? Nu, nu, vă rog eu, terminați cu astea, vă rog eu, faceți-ne la loc, mamă, să vezi ce o să-i facă asta, să vedeți, băi, ce o să-l pedepsesc. Haideți, vă rog, doctor Barbă, puneți-ne aici, uite pe Lucian ce cu minte e. Doamne, iartă-mă. Haideți, doctor Barbă, că n-ave toată ziua, vă rog eu! Doamne, mamă, să vezi ce o să-i fac, să vezi ce o să-i fac lui fraierul ăsta. Haideți să înceapă experimentul, vă rog. Începem experimentul. Mamă, să vezi ce o să-i fac. Aoleu, iar mă doare capul, dar sunt înapoi! Doctor Barbă, mulțumesc! Mamă, șoarece, ce-ți fac? Ce s-a întâmplat? Cum adică ce s-a întâmplat? Mamă, ce-i fac? Ce-i asta? Stați puțin, doctor Barbă, el nu-și mai aduce aminte? El a funcționat? Da. Da. Ești Marius? Da. Nu. Suntem înapoi. Ia stați. El nu-și mai aduce aminte? Cine sunteți voi? Cum vă cheamă? Bă, tu faci mișto, mamă, să vezi ce-ți fac, șoarece. Ar trebui să-și aduc aminte, 100%. Cum vă cheamă? De ce dați în mine, domnule? Mamă, bă, vedeți ce face? Se preface că nu-și aduce aminte. Păi atunci, dacă nu-și aduce aminte, doctor Barbă, hai să facem un nou experiment pe el. Ia, vin aici înapoi. Vă rog, duceți-mă acasă la părinții mei. Fiți atenți, să-l transformați în șobolan. Mamă, să vedeți ce-i fac. Scrieți la comentarii, băieți și fete, dacă ar trebui să-l pedepsim pe Răzvan pentru chestiile pe care le-a făcut astăzi. Mamă, ce nesimțite, mamă, să vedeți ce o să-i fac. Șoarece, vin aici, mamă, să vedeți ce-ți fac. Vin aici, șoarece, vino. Kids, vin aici.
Domn doctor Barbă, s-a făcut ora 4 și cred că ar fi momentul să mă duc acasă, nu? Așa ne-a fost înțelegerea, de la ora 8 dimineața până la ora 4. Marius, astăzi chiar m-a impresionat, bă băi și fete, într-adevăr, astăzi a fost o zi foarte grea într-un fel pentru mine la muncă, însă în același timp a fost și o zi foarte mișto, l-am ajutat pe doctor Barbă la poțiuni, am făcut experimente împreună pentru prima dată de când lucrez la doctor Barbă, nu m-am simțit ca un asistent vai de capul meu care se duce să ia cafea, vin cu cafeaua, nu-i place cafeaua, trebuie să mă duc să iau altă cafea și nu știu ce. Bă, până la urmă, fraților, sunt asistentul unui om de știință. Adică trebuie să am și eu niște task-uri în fiecare zi, nu? Trebuie să simt și eu că sunt om de știință, să fac experimente, să fac chestii de genul. Vreau să te felicit cu un bonus, nu doar cu cuvinte, Marius. Hopa! Doctor Barbă, sper că este vorba despre un bonus în bani, adică sper că n-avem alte cadouri. Doctor Barbă, ia să vedem. 100! Oh my god, băi și fete, 100 de dolari pentru ziua de astăzi. Adică, băi, sunt pentru ziua de astăzi, nu o să mi scădeți de la salariu, nu? Marius, îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut azi. Da, bun, am înțeles, doctor Barbă. Păi tot ce pot să vă spun este mulțumesc, deci chiar sunt șocat că mi-ați dat bonusul acesta. În general, dumneavoastră mă țineți peste program și nu-mi dați niciun bonus, așa că mă simt așa șocat, băi, și vede că s-a terminat la program și mi-a dat și bonus, adică e ceva ciudat, doctor Barbă, dumneavoastră sunteți. Aha. Da, o zi frumoasă și cum îi zice? Eu zic, facem un bonus mai mare, mâine să nu venim deloc la muncă, ce ziceți, a? A? Nu, ok, bun. Deci mâine, da, mâine la ora 7:30 o să fiu la laborator. O zi frumoasă, doctor Barbă, la revedere. Bun, băi și fete, acum dacă stau să mă gândesc, băi și fete, ce aș putea să fac cu ăștia 100 de dolari? Cum aș putea să-i cheltuiesc? Mamă, băi și fete, eu zic să mă duc cu familia mea undeva. Asta zic să fac, pentru că am uitat să vă zic, fraților, acum câteva zile Răzvan a reușit să ia nota 6 la matematică. Adică pentru el este o realizare foarte, foarte mare și trebuie într-un fel să sărbătorim toți chestia asta. Așa că avem 100 de dolari. Păi eu zic să mergem la McDonald's, să mergem toți la McDonald's, fraților, că și așa n-am mai fost de mult timp acolo și fac pareu că copilor le-ar plăcea foarte, foarte mult. Hai să ne cerea să aibă Magdalena când o să zic că am primit un bonus de la muncă. Magdalena, scumpo, am venit și eu de la muncă și nu o să-ți vină să crezi. Deci astăzi am lucrat foarte, să spunem așa, cod la cod cu doctor Barbă, am făcut foarte multe lucruri și mi-a dat un bonus de 100 de dolari. Și m-am gândit... Pentru că, na, să sărbătorim că a primit un bonus și să sărbătorim și nota lui Răzvan de acum câteva zile, 6 la matematică, eu zic să mergem toți la McDonald's, dacă n-am mai fost de mult acolo și de mult, băi și fete, n-am mai ieșit în oraș ca familie, adică întotdeauna au existat probleme, știi ce probleme am avut cu doctor Barbă, mai ales acum pe final de an copii au foarte multe teste. Trebuie să învețe, trebuie să stea în casă și chestii de genul. Ce idee bună, perfect. Păi hai că mă duc la copii și așa n-am mai ieșit de mult timp. Da. Hai să vedem, băi și fete, ce fac Răzvan și Izabela. Dragilor, ce faceți? Nu înțeleg de ce toți aia sunt geloși pe mine și pun piedică în fața fetelor care mă plac. Nimeni nu e gelos pe tine, nu te place nicio fată. Hei, cred că... Cum îi spune, cred că aici este o ceartă la mijloc. Toți ăia sunt geloși, mă place toată clasa. Ba, nu ești prea băiețos. Băi, Răzvan, Izabela, gata cu certurile. Vreau să știu și eu ce se întâmplă aici. Răzvan, văd că ești supărat. Te-a supărat cineva la școală? Cine te-a supărat? Că văd că ești așa foarte, foarte nervos. Toți ăștia de la mine din clasă sunt geloși pe mine. Păi de ce sunt geloși pe tine, bă, Răzvane? Și îmi strică toate combinațiile. Hopa, că mă plac toate fetele. Toate fetele din școală te plac pe tine? Asta încerc să-mi spui? Nu e nimeni, Răzvan, oricum n-ai nicio șansă cu nimeni. Păi și Răzvan, de ce zice sora ta că... De ce zice sora ta că de fapt n-ai nicio șansă cu nimeni? Adică pentru că pute, ok. Eu zic să vă calmați, Răzvane, să știi că într-adevăr, da, poate să existe băieți care vor să strice combinațiile, însă eu zic că dacă o fată într-adevăr te-ar plăcea și te-ar iubi și chestii de genul, nu i-ar păsa de ceilalți băieți și că încearcă să te facă să pari penibil, cum ok, ce zice Izabela că îți pute gura și chestii de genul. Nu știu dacă o fată ar trece peste chestiile astea, dar acum Izabela, na, te rugăm și eu și Răzvan, păi nu trece, păi da, Izabela, dar lui Răzvan nu-i pute gura, de-aia n-are iubită, ea pute cu totul, nu simți cum miroase? Nu simt cum miroase, însă am venit să vă spun ceva, au îngălbenit pereții,
Da, din câte văd nu este, da, nu este culoarea galbenă pe aici. Vreau să vă anunț că am primit un bonus de $100 de la muncă și am zis să facem așa o sărbătorire. Pe lângă faptul că am primit bonusul ăsta de la muncă, acum câteva zile, Răzvane, ai avut, să spunem așa, marea performanță, să-i nota 6 la matematică. Nu o să te întreb cum ai reușit, ce metode ai folosit, ce chestii de genul, da? Însă trebuie să te sărbătorim, sunt prea inteligent. Sunt convins că asta este un factor care a dus la obținerea notei 6. Da, da, da. Eu, așa că eu zic, eu propun să mergem toți la McDonald's. Am vorbit și cu mama voastră, am vorbit să mergem și noi și să ieșim așa în familie, că n-am mai ieșit de foarte mult timp, pentru că voi acum sunteți, sau cel puțin ar trebui să fiți ocupați cu învățătura. Perfect, așa facem, da. Bun, hai să mergem și te rog eu, Răzvane, Izabela, vă rog să nu vă mai certați, adică, băi, Izabela scumpo, știu că Răzvan nu este cel mai diplomat băiat, nu este cel mai de treabă, cel mai nu știu ce, dar tu nu ar trebui să-i pui piedici în momentul în care încearcă să vorbească cu o fată la voi la școală. Tu ar trebui să-l ajuți, pentru că este fratele tău. Dar e fratele meu, da, păi exact, e fratele tău, ar trebui să-l ajuți, nu să-i faci viața și mai grea decât e deja. Eu așa zic, nu? Poți, Izabela, Răzvane, și tu dacă ai vrea să te ajute, ai putea să schimbi tonul și cuvintele cu care vorbești. Și ce zic? Haide, Izabela, scumpo, vino. Dar el de ce e așa rău cu mine? Bă, nu știu. Ideea e, băi și fete, eu cred că singura variantă ca să îi împăcăm pe Răzvan și Izabela ar fi ca cineva dintre ei să cedeze și să se comporte frumos. Cine vrea? Puh, stai departe că puți rău de tot, gata. Cine vrea să se comporte frumos? Cine vrea să cedeze, a? Haide, n-avem niciun... N-avem niciun candidat din câte observ, Răzvan sigur nu. Răzvan chiar ar trebui să fie gentlemanul, dar în același timp, Izabela, tu ești mai mare decât Răzvan și poate ar trebui și tu să te gândești la chestia asta, da. Răzvane, vrei tu să renunți la ură și să te împaci cu sora ta, să fiți prieteni buni? Nu, da, în fine. Bă, băi și fete, eu zic că 100% când o să mai crească, o să existe ziua în care o să facă chestia asta și totul o să fie bine. Haideți să mergem la McDonald's. Let's go. Bă, n-am mai fost acolo de foarte mult timp, fraților. Dacă vă aduceți aminte, cred că ultima dată când am fost eram cu Dr. Barbă, care i-o amenința pe ăia, care... Da, sper să fie altcineva acolo și să nu ne recunoască sau ceva de genul. Bun, fraților, am ajuns la McDonald's, dragilor, haide, dați-vă jos. Bă, băi și fete, cred că Răzvan s-a supărat destul de mult pe Izabela, pentru că în drumul până aici nu prea zis nimic, a fost destul de tăcut. În fine, sper că după McDonald's-ul ăsta o să-i reapară zâmbetul pe față. Dragilor, stați aici la masă și spuneți-mi mai exact ce vreți să comandați. Bună ziua, bună ziua, imediat o să vin să iau comanda. Spuneți-mi care-i treaba și mă duc eu să comand. Izabela, scumpă, tu ce vrei să mănânci, a? Să-ți spună fiecare. Eu vreau un cheeseburger și o înghețată. Înghețată cu ce, Izabela? Că știu că ăștia de la McDonald's au mai multe înghețate cu orice. Ok? Ok, deci un cheeseburger și o înghețată. Magdalena, scumpă, tu? Tu ce ai vrea? Eu aș vrea ceva cu pui și o înghețată cu ciocolată, dacă au. A, ok. Bă, și eu cred că o să mă duc pe aceeași variantă ca și Magdalena. Și Răzvane, tu ce ai vrea? Înghețată de vanilie. Păi și doar atâta, nu vrei nimic altceva? Un sandwich, niște cartofi sau ceva de genul? Da. Bun, ok, vedeți, băi și fete, Răzvan se comportă așa mai sec. Bună ziua, domnul Runi. Deci ce aș vrea de la dumneavoastră ar fi așa. Aș vrea două, pot să vă iau comanda, spuneți. Deci, pentru mine și soția mea, aș vrea două sandvișuri cu pui, da? Adică doi mec puișori și două înghețate cu ciocolată. Iar pentru copiii mei aș vrea două înghețate cu vanilie plus un cheeseburger. Atât aș vrea. Da, da, da. Două cu mai șucit. Bun, să-mi spuneți cât costă în total. Să-mi spuneți care este prețul. Mamă, băi și fete, oare care mai sunt prețul? O să doreze puțin tel. $50! Bă, stai să facem așa un mic calcul. Deci, patru înghețate... Băi, adică, domnule, patru înghețate cu trei sandvișuri costă $50? Atât e. Doamne, luați aici, să-mi dați restul, vă rog eu. Doamne, iartă-mă, fraților. Băi, trei sandvișuri cu patru înghețate. Băi, înghețată, apă, ăsta, lapte cu zahăr. Și e $50, în fine. Vă rog, poftim. Mulțumesc, o zi frumoasă și na, ne găsiți acolo la masă. Dragilor, am comandat, dar nu o să vă vine să credeți, $50, 50 de dolari, 3 sandvișuri și 4 înghețate, what?
E foarte, foarte nașpa. Bă, Răzvane, tu ce faci așa? Că văd că te uiți așa, e supărat sau ceva de genul? S-a întâmplat ceva cu tine? Adică, na, taci, nu mai fi, bă, Răzvane, atât de rău. Ce s-a întâmplat cu tine? Adică știu că te-ai certat cu sora ta. Parcă am supărat ce ai pățit. Un chef nu mai am de voi, nu mai fi atât de rău. De ce vorbești așa cu tata? Dar chiar nu mai fi atât de rău. Izabela scumpo, am văzut că v-ați certat pe subiectul ăsta, că fetele le ignoră pe Răzvan. Ce s-a întâmplat mai exact, a? Ce s-a întâmplat mai exact la școală de ați început să vă certați pe subiectul ăsta? La sper că faci acolo comanda. E legat de o fată pe nume Raluca. Ok, și ce s-a întâmplat cu Raluca asta, a? Ia uite, Răzvane, ai fost și tu la un pas să ai o gagică, așa, ia, păzea. A venit cu comanda, ok, hai să vedem. Da, deci, sandwich-urile, păi sandwich-ul cu pui mie și soției mele Magdalena. Mie și soției mele Magdalena. Așa, chicken sandwich. Și cheeseburgerul Izabelei, fetiței mele, așa. Și înghețată mie cu ciocolată și lui soția mea cu ciocolată și copiilor cu vanilie. Let's go, băi și fete, haideți că e totul bine. Așa, bun, perfect, bănesc că toată lumea așa la mâncarea, să aveți poftă, mulțumim. Păi și dumneata, tu nu te duci înapoi la caserie, că poate mai vin, mănânc și eu aici. Aha. Așa, Izabela a revenit la discuție. Deci ai zis că e ceva legat de o fată pe nume Raluca, nu? Păi fata asta nu mai vorbește cu Răzvan acum. Oh. Păi, deci înainte vorbea. Păi ce s-a întâmplat? Păi, ce s-a întâmplat? De ce nu mai vorbește cu Răzvan? Uite și la ce se uită. Băi, domnule, parcă mâncai. De ce te uiți la noi? Fata e de vină. Băi, ală, tu ne asculți ăsta? Deci la școală s-a jucat în fiecare zi, fiecare pauză. Stai puțin, Izabela. Băi, tu ne asculți acum? Băi, este o discuție de familie, ca și o ședință de familie. Mănânc. Păi mănâncă cu capul în farfurie. De ce te uiți la noi? Asta, uite-te pe geam. Uite-te pe geam în parcare. Lasă-mă să mănânc. Lasă-ne să vorbim, auzi? Lasă, așa. Deci bun. Deci Izabela, deci Răzvan era cu fata asta, se jucau în fiecare pauză, erau cei mai buni prieteni și acum nu mai vorbesc. Dar de ce? Ce s-a întâmplat? Adică de ce nu mai vorbesc? Ia. Și dintr-o dată nu mai vorbea cu el și s-a împrietenit cu alt băiat. Ok. Asta e nașpa rău de tot. Și de atunci Răzvan s-a supărat. Păi da, bă, Răzvane, da. Și Răzvan crede că ăla a făcut ceva. Răzvane, având de vedere că era, ai, ia, păzia. Care-i treaba, băiatule? Dau cu mopul, am înțeles, bun. Răzvane, bă, pleacă odată, gata, Răzvane termină, gata, vino înapoi. Bă, acum, băi și fete, Răzvan crede că l-a făcut ceva, adică că a făcut o poțiune și a manipulat-o sau ceva de genul. Răzvane, dacă doctor Barbă face chestii de genul, nu înseamnă că în general în viață se întâmplă să fie manipulați oameni cu poțiuni și chestii de genul. Dar de fapt ea crede că a speriat-o pe fata aia cu o farsă pe care i-a făcut-o de ziua ei. Oh, i-ai făcut o farsă? Eu n-am chef de discuția asta și nu vreau să-ți auzi sfatul. Nu mai fi, bă, Răzvane, atât de rău. Păi da, Izabela, ce farsă i-a făcut? Nu mai fi așa rău. Ce farsă i-a făcut lui Răzvan? Ce farsă i-a făcut fata asta lui Răzvan, fata asta? I-a dat cu o felie de tort direct în față. Băi, Răzvane, Răzvan ăsta nu pare prea cuminte. Băi, Roni, pleacă, bă, de aici. Răzvane, deci ție îți plăcea de fata asta și i-ai dat cu o felie de tort în față? În loc să-și ceară scuze că a fost o greșeală, el a dat vina pe al băiat. Da, asta nu este foarte bine, să spunem așa. Asta nu este deloc foarte bine. N-am chef de discuția asta. Răzvane, fii atent, vino cu mine puțin. Vino aici să ținem o discuție între patru ochi, te rog eu. Bă, Răzvane, fii atent. Deci, în primul rând, mă simt într-un fel că mi-a zis Izabela că tu crezi că băiatul ăla, gen, tu ce crezi că a manipulat-o pe fata aia și de-aia nu mai vorbește cu tine sau ceva? Sigur, bă, Răzvane, na, mă simt într-un fel responsabil că eu l-am crescut în mediul ăsta. Dacă ai văzut multe, na, evenimente de-astea, da, în care doctor Barba a făcut poțiune, a făcut chestii de genul ăsta, nu înseamnă că se întâmplă asta întotdeauna. Bă, pleacă. Băi, alo! Băi, dar tu chiar
Pleacă de aici. Așa, revenind la discuție. Dacă tu ai văzut că se întâmplă asta aici la Dr. Barbă, nu se întâmplă asta în general. Adică, uite, tu ai făcut o foarte mare greșeală în momentul în care ai dat cu fata aia, cu felia de tort în față. Asta nu e un gest să-i arăți iubire sau ceva de genul. O să mă placă mai mult. Păi uite că nu s-a întâmplat, știi? Adică eu zic, Răzvan, să te comporți frumos, să te comporți normal cum te comporți tu, desigur, să fii puțin mai cu minte. Și eu zic că dacă fetei aceleia chiar îi place de tine, o să-i placă și dacă nu-i dai cu felia de tort în față. Mai degrabă, ok, o să te ascult. Eu așa zic, adică mai degrabă cred că nu o să mai placă de tine dacă îi dai cu o felie de tort în față. Băi, omule, tu n-ai, ok, alți clienți nu ai. Voiam să-l întreb dacă n-are alți clienți. Fac curat. Păi da, mopul e acolo, ia uite. De ce nu faci curat unde e mopul? Pot să vă spun ceva? Ia, păzia, da. Ce vreți să-mi spuneți? Și eu când eram mic am trecut prin d-astea. Da, și cred că nimeni nu te-a întrebat pe tine, băi, Runi. Băi, pleacă-mă de aici, du-te la mopul tău. Lasă-ne că am avut o discuție tată-fiu. Așa, Răzvane, da, deci concluzia este să încerci să fii puțin mai de treabă și să nu crezi de fiecare dată că asta mi-e frică la tine, dacă cineva te refuză sau dacă un prieten, da, îți face o fază nașpa, să nu crezi că este influențat de o poțiune, da, cum se mai întâmplă în viața noastră, da. Bun, dragilor, ați terminat de mâncat, e totul bine? Mamă, bă, da, mă enervează ăsta, bă, voi ați observat că, ia, uite și acum se uită la noi. Voi ați observat că angajatul ăsta de la McDonald's e foarte băgăcios, man. Adică habar n-am care-i treaba cu el. Am văzut că se uită numai la noi. Crede că furăm ceva? Păi ce să furăm aici la mese? Hai să plecăm. Da, eu zic să plecăm. Nu sunt băgăcios. Băi, gata, Răzvane. Lasă-l în pace. Gata. Roni, bun. Ok, dragilor, haideți să plecăm. Băi, vezi că vă pot da un sfat, ia păzea, vezi că, deci dacă data viitoare vine aici și un manager, eu o să-ți fac ție o reclamație. Eu am venit aici cu familia mea să ne relaxăm, să ne simțim bine, că n-am mai fost de atâta timp în oraș și tu ce faci? Ne spionezi? Izabela, fiind sora mai mare, trebuie să aibă grijă de fratele ei. Ia, ai tras tu concluziile. Corect, băi, tu parcă îi spărgeai dințul ăsta, parcă nu erai de acord cu el, eu așa zic. Păi și ce, cum să aibă grijă de fratele ei dacă el e nesimțit? Adică cum poate să aibă grijă mai exact de fratele ei dacă el face chestia asta? Așa, el pare mic, nu știe ce face. Băi, tu ești aici angajat la McDonald's sau psiholog cu sfaturi? Hai, gata, hai, veniți, hai, toată lumea să plece. Băi, Răzvan, Izabela, gata cu astea, hai să plecăm și ție o să-ți fac o reclamație, grijă mare, da? Deci data viitoare când vine aici, când găsesc managerul, să fac o reclamație. Ia uzi la el, Doamne iartă, mai haideți, dragilor, veniți. Bă, păi și fete, bă, nu i-ar fi rușine, men. Haideți să mergem acasă. Haide, Răzvan, lasă în pace pe sora ta. Răzvan, lasă mașina aia, Răzvane, vino aici, lasă mașina, vino aici. Ok, lasă-l pe Răzvan aici. Bun, hai să mergem acasă. Aoleu, fraților, ce, Doamne iartă-mă, cred că tocmai am auzit pe cineva care a bătut la ușă, man. Fiu. Ok, Magdalena doarme și văd că și sforăie sau vorbește în somn, habar n-am. Bă, fraților, am auzit pe cineva care a bătut la ușă, man. Ce, Doamne iartă-mă, se întâmplă? Cât e ceasul? Afară e întuneric, beznă. Cred că e trecut de miezul nopții. Dar nici nu știu cât poate să fie ceasul, men. Toată casa doarme, eu dormeam, Magdalena doarme, copiii dorm, toată lumea doarme. Adică ce, Doamne iartă-mă, se întâmplă? Băi, am venit cu comanda. Alo, băi, omule, tu nu ești angajatul de la McDonald's? Ce comandă? What? Haideți, unde o las? Ce comandă, omule? Ce faci la casa mea? Comanda de la Mac. Nu am comandat absolut nimica. Ați comandat o grămadă. Nu. Îmi puteți spune mai exact ce s-a comandat? Și de unde îmi știe adresa? 3 meniuri Big Mac cu cartofi și suc. Nu, asta nu s-a întâmplat, omule. Nu s-a întâmplat chestia asta. Dar cât e ceasul? Haideți, unde o las? Niciunde! Vreau să spun cât e ceasul. Păi e trecut de ora 12. Omule, pleacă de aici, de lângă casa mea. Și, Doamne iartă-mă, e sigur că s-a făcut o comandă gen la casa asta? Nu, pe costă $100.
Ia, stați puțin aici, că eu nu am comandat nici nici soția mea. Ia stați puțin, băieți și fete, că am impresia că șoarecii ăștia mici au făcut vreo prostie. Izabela? Răzvan? Trezire, alo. Izabela? Izabela, scumpă, trezirea. Unde e Răzvan? De ce e trecut de ora 12 noaptea și Răzvan nu e aici? Nu știu, dormeam. Izabela, unde s-a dus Răzvan? Și ai comandat tu ceva de la McDonald's sau ceva? Dormeam. Păi și când te-ai pus la culcare, Răzvan era aici? Era în pat? Poți să știu de ce m-ai trezit? Pentru că fratele tău nu e acasă, Răzvan? Ia să-ți băi și fede, să mă uit dacă e în curtea din spate. Stați puțin. Răzvan! Bă, unde, Doamne, iartă-mă, s-a dus. Răzvan! Doamne, bă, ce s-a întâmplat cu copilul ăsta, men? Unde a dispărut Răzvan? Ia să-i să-l gunesc pe ăsta. Bă, frate, ok, cred că o să sun la poliție, n-am altă variantă. Unde e Răzvan? Bă, nu mai suna, băi, odată! Haide, domnule, mă ține în jurie, numai așa ceva. Pleacă-mă de aici, că n-a comandat nimeni nimic. Pleacă, să nu te mai văd de aici, că sun la poliție. Tu ai o problemă, ești psihopat, vii să sun la ușa mea la ora 1 noaptea. Sun eu la poliție, chiar abia aștept. Faceți comenzi așa, n-a făcut nimeni nicio comandă, omule, pleacă odată de aici, pleacă de pe proprietatea mea. Acum, lasă că ne vedem noi, da, ne vedem, pleacă de aici. Pleacă, băi, fraților, dar cine ar fi putut să facă o comandă, bro, pe adresa noastră? Bă, dar unde e Răzvan, man? Îmi ieși așa să o trezesc pe Magdalena să-i spun că Răzvan a dispărut. Bă, frate, unde e Răzvan? De ce a plecat? S-o fi supărat, bro? Pe discuția pe care am avut-o și acum a plecat? Băi, fraților, men, chiar nu înțeleg. Băi, eu cred că singura variantă pe care o am este să mă duc la poliție, men. Să mă duc la poliție, nu știu, să ne întreb pe domn polițist dacă poate el să facă ceva, să dea prin stație, să anunțe, fraților, să anunțe că e un copil care-i dat dispărut în oraș. Ce, Doamne, iartă-mă, bro. Adică, nu-l fă să fie pe aici, men. Sper ca domn polițist să fie la secție, men. Mamă, dacă nu-i nici domn polițist la secție, ce mă fac, men? Dar unde s-ar fi dus? Că dacă era să-l răpească cineva... Izabela a spus că el era în cameră când ea s-a culcat. Deci dacă intra cineva prin efracție și îl răpea, Izabela s-ar fi trezit, ar fi țipat, s-ar fi întâmplat ceva aici de bun. Dar asta înseamnă că el a plecat tiptil. Dar unde să fi plecat, fraților, că nu înțeleg. Adică e ciudat rău de tot, chiar nu-mi dau seama. Ia să vedem. Ia uite-l pe domn polițist. Domn polițist? Ce face domn polițist? Ce? De ce domn polițist e pe jos? Mâinile sus. Ce? Ești arestat. Bro, cu mine vorbește? Vorbește cu mine? Domn polițist? Sunt cel mai bun polițist din lume. Oh my god. Cred că doarme. Mulțumesc pentru promoție, domnule. Vă mulțumesc. Bă, fraților, ăsta doarme și vorbește în somn. Domn polițist? Vă puteți trezi, vă rog, domn polițist? Sunt cel mai bun polițist. Ok, fraților, se pare că domn polițist doarme și nu... Deci asta înseamnă că trebuie să-l găsesc singur pe Răzvan, n-am altă variantă. Doamne, iartă-mă, nu vreau să-l trezesc pe domn polițist sau ceva din genul. Bă, dar voi vă dați seama, men. Ce? Domn polițist, ce, Doamne, iartă-mă, faceți? Ce? O, Marius, ce? Hai înapoi! V-am văzut în secție că dormeați pe jos, așa obosiți sunteți. Duceți-vă și culcați-vă dacă e ceva de genul. Dar nu trebuia să trageți cu arma, că m-ați panicat pe bune. Și să-mi dai două palme să-mi revin, că sunt treaz. Ok, vă rog să vă reveniți. Da. Domn polițist, am o problemă foarte, foarte mare. Deci pe la ora 10 eu și familia mea ne-am pus la culcare. Răzvan era acasă și acum nu mai e. Nu știm unde s-a dus. Nu credem că a fost răpit sau ceva de genul, pentru că și sora lui e în cameră și dacă ar fi fost răpit s-ar fi auzit sau ceva de genul. Dar credem că a plecat de acasă, pentru că am avut o discuție mai aprinsă azi dimineață și credem că s-a supărat. Ok, dau eu prin stație și o să mă uit pe camere din oraș. Vă rog eu, domn polițist, vă rog eu. Vă rog eu să-l găsiți, că habar n-am ce face copilul ăsta, pentru că sunt 100% sigur, băi și fete, că a plecat el. Vă mulțumesc și vă rog să nu mai adormiți. Doamne, iartă-mă, bro. Dar nu știu, băi și fete, mă gândesc dacă
comanda asta care a venit de la McDonald's are, cum îi spune, are vreo legătură cu dispariția lui Răzvan. Adică, să ne fi făcut el o farsă, dar de ce ar fi făcut așa ceva, men? Ia, hai să merg și pe la laboratorul lui Dr. Barbă. Poate e Dr. Barbă acolo, poate am noroc, e Dr. Barbă și mă ajută el, poate să-l găsesc pe Răzvan mai repede. Dar nu înțeleg, băi și fete, unde ar putea să se ducă? Adică nici măcar nu am vreo idee sau ceva de genul. Unde poate să fie Răzvan, men? N-am nici cea mai mică idee. La laborator, după cum... Hopa! E cineva la laborator. Voiam să zic că la laborator, după cum putem vedea, nu e nimeni. Dar chiar e cineva aici la laborator. Opa, cine e acolo, fraților? Băi, e chiar Răzvan! Merge sigur! What? Bună seara! Bună seara, Dr. Barbă! Bună seara și ție! Care-i treaba, Răzvane? De ce ai plecat de acasă? Bă, cumva voiați comanda McDonald's? De-aia a venit la ușa noastră? Mi-a zis Răzvan că vrea să facă un experiment. Adică de ce? Lucrăm la o poțiune. Ce? Eu am comandat. Ha, scuze. Lucrați la o poțiune? Bă, Răzvane, ce, Doamne iartă-mă, ce poțiune? Care-i treaba? Dr. Barbă, cum adică îl lăsați pe el să lucreze la o poțiune? E clasa 5-a, e un copil, e mare, e un copil de clasa 5-a. Cum adică lucrează la o poțiune? Mi-a zis că tu i-ai zis să vină la mine. Nu i-am zis asta. Bă, Răzvane, nu am discutat noi ceva la McDonald's, că nu e bine să te gândești că totul se rezolvă cu o poțiune care manipulează mințile oamenilor și că mai bine te comporți frumos cu fetele decât să faci chestii de genul? Nu am discutat noi chestia asta, a? A? Doctor Barbă, da. Îmi cer scuze, dar deja voi face o poțiune cu Dr. Barbă. Nu. Eu nu pot să iau parte la așa ceva și în niciun caz nu o să-mi las copilul să încerce o poțiune de genul sau să facă vă prostie Dr. Barbă. Deci dumneavoastră, chiar, cum să credeți că eu l-aș lăsa să facă așa ceva? Toate fetele se vor îndrăgosti de mine. Adică stai puțin. Nu ele beau poțiunea, tu o bei? Ca să se îndrăgostească fetele de tine? No, asta e un plus, nu? Până când eu îmi voi alege fata potrivită? No, niciun caz, Răzvane, nu bei nicio poțiune. Și o să zic că e ala de e un experiment chiar tare. Dr. Barbă, de ce, Doamne, iartă-mă, vrei să l-aș să facă chestia asta? Nu, niciun caz, nu bea nimeni nimica. Știu că mi-a ieșit, da, știu câte experimente voi ieși. Nu bea nimeni nimica, toată lumea acasă, ai Răzvane acasă. Nu bea nimeni nimica, oricum n-are cum să iasă, ce-i prostia asta de experiment. N-are cum. Prea târziu. Nu e prea târziu, Răzvane. Nu e prea târziu. Acum plecăm și se pune stop la experiment. Mai avem puțin și o terminăm. Deja am băut. Cum adică ai băut poțiunea de test? Ce, Doamne, iartă-mă, Dr. Barbă, ce efecte adverse are poțiunea asta? Băi, ce idei sunt astea când nu înțeleg? Ce idei vă vin oamenilor? Nu prea are, doar că trebuie să ai băghiși la zi. Și ghișe, deja mă plac fetele. Răzvane, nu vreau să, cum îi spune, nu vreau să, păi și nu mai mănânc nimic, mare chestie. Îți povestesc după ce ți arată, ce mi arată că îl plac fetele. Răzvane, din păcate, fetele dorm la ora asta cum ar trebui să facă orice om și nu pot să ia vină. Ia, să vezi că mă plac. Ia, hai să vedem. Ia. Ce? Care fete? Băi, sunt cumva, ce? Băi, ați adus aici fete de test? Vino ofticature. Ce? Irina, Joana, what? Fetelor, voi cine sunteți? Bună! Bună, dracule! Ce, Doamne, iartă-mă! What? Răzvan, ce bine arăți azi! Să oprim pe Joana și pe Irina. Cine sunt fetele astea? Vino să te pup. Ce? Joana, ești o... Băi, fetelor, asta e o adolescentă. De ce-ți place de Răzvan? E un copil de clasa 5, cum arată bine, e un mucos. Că e frumos. What? Uite ce bine arată. Doamne, Răzvan, cât de bine arăți, este prea frumos. Ok, Dr. Barbă, asta nu poate să se termine bine. Ofticatule, ha, Doamne, îl iubesc. Asta n-are cum să se termine bine. Deci, da, auziți, voi ați fost chemate aici și nu vi se pare ciudat că vă place de Răzvan? Adică nu vi se pare ciudat că sunteți într-un laborator cu băiatul ăsta și vi se pare și vă place de Răzvan? Am venit pentru că ne place de el. Nu am fost chemate.
Eu zic să vă culca, este prea frumos. Nu-l ascultați fetelor că este doar ofticat. Doamne, iartă-mă, Iisuse Hristoase. No, gata, gata. Punem stop, cred că ne căsătorim, Răzvan. Cred că, băi, eu zic că... Băi, alo, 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 gata, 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 gata. Plecăm de aici, gata, băi, alo, gata. Cred că ne căsătorim, ce este ofticat pe tine, băi, hai, hai. Acasă, că e ora 1 și mâine e școală. Marius, nu durează mult. Nu contează, doctor Barbă. Nu vă gândiți și la fetele astea? Până își găsește fata perfectă. Doctor Barbă, lăsați-l. Băi, chiții, chiții. Hai, hai, Joana, Irina, să fiți sănătoase. Eu zic să vă culcați la ora abia și să ne mai vedem. Nu ne mai vedem. Pa, pa, Joana. Hai, pa, pa. Pa, pa, Irina. Răzvane, du-te și așteaptă-mă afară la mașină. Du-te și așteaptă-mă afară la mașină, că pe bună ai luat-o razna. I-o fricat doctor Barbă așa el. Doctor Barbă, ce doamne iartă-mă, vă rog eu, în momentul de față, pleacă băi odată afară la mașină, șoricelule. Că nu rămâne asta așa. Doctor Barbă, vă rog eu, spuneți-mi care sunt efectele adverse pe care o are această poțiune, pentru că știu că orice faceți dumneavoastră are efecte adverse. Păi mai ales am zis, am uitat, pentru că eram prea nervos. Trebuie să nu mănânce zahăr. Fix asta, ok, și dacă mănâncă zahăr, ce, îi apar bube pe față, îi, ce îi pare, vomită, care e efectul? Gen, dacă mănâncă zahăr. Ideea e că dacă mănâncă mai mult zahăr, fetele nu o să-l mai placă. Oh, e perfect, până că acum mă duc și dau niște zahăr, ești de bun? Doamne, iartă-mă, o să-l urască extrem de rău și o să vrea să-l omoare. Doamne, iartă-mă, doctorul. Auziți, da, dumneavoastră, înainte să îi administrați unui copil o poțiune care, dacă mănâncă zahăr, nu știam că mănâncă mult zahăr, dar nu l-ați întrebat? Bă, Răzvan, mănâncă, Doamne, mănâncă numai toate prostiile. Nu toți copiii mănâncă zahăr, dar l-ați întrebat pe el dacă mănâncă zahăr? Marius mi-a zis că tu l-ai trimis, că ești de acord. Păi și de ce l-ați... Doamne, frate, bă, face, bă, Răzvan, mănâncă toate prăjiturile, toate prostiile, bro! Că ești de acord, nu e vina mea, nu e vina mea. Doamne, iartă-mă, doctor Barbă, ar trebui să vă gândiți la un antidot. Adică, să vă gândiți la un antidot. Ai grijă și tu să nu mănânce zahăr până când își găsește fata perfectă. Chiar o să am grijă, pentru că nu vreau să se întâmple ceva. Doamne, iartă-mă, bă, fraților, man. Păi da, dar Răzvan, el nu știe că mănâncă zahăr. Auzi? Auzi, Răzvane? Am așa o întrebare pentru tine, da? Deci este o întrebare, te rog să te gândești foarte, foarte mult. Știi că tu, în general, mănânci prăjituri, biscuiți și ciocolată, da? Te-ai gândit oare ce conțin acele alimente? Conțin un lucru, să spunem așa, un știu că au zahăr, așa, și tu n-ai auzit ce a zis doctor Barbă? Că dacă mănânci zahăr se întâmplă ce se întâmplă, dar nu mai mănânc. Doamne, iartă-mă, ofticatul, ofticat, da, eu sunt ofticat, băi, și fete, sunt ofticat că n-am o poțiune care să facă toate fetele să... Doamne, iartă-mă, Iisuse Hristoase. Hai să mergem, am înțeles, e ok. Bine, Răzvane, o să fie mai bine, lasă că vedem. Doamne, iartă-mă. Bună dimineața, băi și fete, este ora 7:30 dimineața și eu, să știți, că am dormit foarte... Băi, asta-i, lipsește ceva din camera asta. Unde e Magdalena, bă, fraților? Bă, da... ok, băi și fete, scuzați-mă că abia m-am trezit și nu eram cu creierii limpeziți. Magdalena mi-a zis ieri că se trezește astăzi la 6:30 dimineața să se ducă la magazin, să cumpere niște chestii pentru grădină și după vine să facă curat în grădină. În fine, eu, fraților, să știți că nu am dormit prea bine aseară, pentru că m-am gândit că ce, Doamne iartă-mă, poate să îi se întâmple lui Răzvan. Pe lângă efectul advers pe care mi le-a spus doctor Barbă, da, că doctor Barbă ne-a zis că dacă mănâncă zahăr, toate fetele o să vrea să-l omoare, pentru că așa e poțiunea. Mă gândesc câte alte efecte adverse de care nu ne-a spus doctor Barbă mai există, pentru că vreți să-mi spuneți că a făcut moșul ăla o poțiune și are un singur efect advers. Da, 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 100%, 100% e un singur efect advers, 100% nu mai sunt și altele. Doamne, iartă-mă. Hai să trezim copii și să-i ducem la școală. Bună dimineața! Trezirea, băi! Eu, dar văd că deja să te strângi, neața! Cine e pregătit să meargă la școală? Toată lumea e pregătită? Suntem deja treji? Eu, bravo, Izabela! Răzvane, tu ești pregătit? Vrei să mergi la școală? Băi, da! Ha.
Bă, Răzvane, fie vorba între noi, nu știu dacă o să mai funcționeze poțiunea aia, dar na, ce să zic. Ce să zic. Și oricum, eu astăzi când mă duc la muncă la Dr. Barbă, o să fiu 100% sigur că găsim o chestie să nu mai meargă poțiunea deloc, da? Să nu mai faci prostii de-astea. Hai, veniți aici. Ce, Doamne iartă-mă. Bla, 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 bla. Eu nu înțeleg, păi, de cum Dr. Barbă, în ce univers vine Răzvan noaptea la el și zice că eu l-am trimis. Eu l-am trimis să vină să facă nu știu ce poțiune. Intrați aici, ce, Doamne iartă-mă. Vrei să am eu grijă de el? Da, Izabela, scumpă, ai putea să ai grijă de el, să nu... Deci, Izabela, e foarte simplu. Nu lăsa să mănânce zahăr. Bă, Răzvane, deci sper că ți-a intrat asta bine în cap. Nu mânca nimica. Nu mânca zahăr, nu mânca nimica. Sunt fericit pentru prima dată în viața mea că merg la școală. Da, nu mănânc zahăr, punct. Da, pentru că dacă o să mănânce zahăr, datorită poțiunii minune pe care i-a dat Dr. Barba, care, bă, băi, știți că Dr. Barba a zis că nici nu durează mult. Răzvane, și dacă ți-a trecut efectul, cum îi spune, și dacă ți-a trecut efectul pe seară, e ok, băi, și vede că i-a trecut efectul, că s-a odihnit, că ar trebui să bea puțin asta în fiecare zi. Nu mi-a trecut. Știi tu că nu ți-a trecut. Știi tu că nu ți-a trecut, auzi la el. Da, nu i-a trecut. Oricum, Răzvane, nu te bucura așa, că nici cu poțiunea asta nu o să te placă fetele. Izabela, scumpă, aici ar trebui să intervin și să zic că este factual fals, pentru că eu am văzut pe ochii mei niște adolescente, puți fetițo, gata, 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 hai, gata cu prostiile astea. Cine e fata aia, bro? Ia uite, e o fată. Răzvane, numai bine, hai să facem un test. Ia uite că am găsit o fată, ia, hai. Numai bine să facem un test. Răzvan, asta e colega voastră? Bună, ok. Hai, Răzvane, să te vedem în acțiune. Ia, păzea. Bună, Cristina, ce faci? Cum mai ești? Ce bine îmbrăcat ești. Bă, și Doamne iartă-mă! Bă, fraților! De ce se întâmplă asta? Tata, ce se întâmplă? Nu ți-a zis Răzvan? I-a dat Dr. Barbă o poțiune să se îndrăgostească toate fetele de el. Dar și tu, Cristina, părul stă foarte bine, mulțumesc. Și ție la fel. Băi, bă, asta nu poate să fie bine. Nu, doar era fericit să vină la școală. Da, gen, și de-aia am zis să nu lași să mănânce, să mănânce înghețată și prostii și biscuiți, ce mănâncă el general, ciocolată, știi că e nebunit după ciocolată, să nu lași să pună mâna pe ciocolată. Mersi, mi-a mai zis lumea, mai ales fetele. Da, e pă... Auzi, Cristina, am o întrebare. Păi, dacă chiar ești frumos, tu până în ziua de azi, i-ai mai zis lui Răzvan că e frumos? Ia gândește-te, fă așa un, în creierul tău, a? Ei mi-a zis? Ia, gândește-te. Fii atent, băi, și vede că o scot pe Cristina de sub vrajă. Da! I-a mai zis. Ha, jos, da, 100%. Nu ți se pare ciudat, Cristina, că fix astăzi te-ai îndrăgostit de el? A? Nu ți se pare ciudat? Nu. Doamne, iartă-mă, n-ai pe ce să le faci, bine, Doamne. Bine, băi, Valea Moșule ofticat. Este cel mai frumos băiat din școală și școala e goală, da, hai să mergem. Izabela, deci ți-am zis, să nu pună mâna pe o ciocolată, băi, el mănâncă ciocolată în fiecare pauză, nu înțeleg. Întreabă-l pe el că o să-ți explice, întreabă-l pe el că o să-ți explice, hai tot. Ce, Doamne, iartă-mă, Doamne, man, băi, fraților, man, bă, mie mi-e frică, mi-e frică, fraților, deci la prăjituri, biscuiți, ciocolată și înghețată, deci Răzvan mâncă asta aproape zilnic, mâncă asta aproape zilnic și... Tare mie să nu cumva să aibă deja un de-asta, fraților, un obicei, știi? Și să nu-și dea seama că o să o facă. Ia să mă duc și pe la secția de poliție, băi și fete, să-l întreb pe domn polițist care e treaba și zic că l-am găsit pe Răzvan și că avem o nouă problemă, dar na, domn polițist nu prea poate să facă nimic în legătură cu problema asta, trebuie să așteptăm să-și ducă efectul poțiunii și sperăm ca Dr. Barbă să lucreze la chestia asta, că nici măcar nu știu cât de lung e efectul poțiunii. Domn polițist, mamă, sper că nu doarme iară. Sper că nu doarme iară. Domn polițist. Băi, fraților, ce e în regulă cu băiatul ăsta, men? El, băi, de ce nu se odihnește noaptea? Noaptea e Batman, prinde infractorii. Bună dimineața, domn polițist! Acum am trezit, domnule primar. Ce? Eu nu sunt domnul primar, eu sunt Marius, domn polițist. Nu, da. Așa, îl caut pe Răzvan. Da, am observat. Stați liniștit că l-am găsit. L-am găsit acum vreo 12 ore, domn polițist. Dar am așa o întrebare. Dumneavoastră, de ce sunteți atât de... Adică sunteți ocupat, sunteți stresat? De ce stați numai pe... cum zice, pe somn, pe astea?
Păi să vezi, Marius, poveste lungă. Chiar am timp, că imediat mă duc la muncă și nu mă deranjează dacă întârzi. Am un caz cu un criminal. Un criminal în oraș? Oh. Ok. Și care-i treaba cu el? Ce face? Doar lucruri ciudate se întâmplă pe aici. Devine invizibil. Mamă, băi, și fete, și doctor Barba lucrează la o mașinărie de-asta de invizibilitate. E indetectabil, nu-l găsim pe camere. Ce zici acolo? Nimica. Bă, da, foarte... foarte ciudat ce să spun. Haideți că eu mă duc la muncă și doar vreau să vă zic că mi-au zis ăia de la FBI că intervin ei. Băi, șfete, dar eu îl caut. Ăia de la FBI au așa ceva. Nu înțeleg ce se întâmplă, da. Păi, domn polițist, eu zic că, adică, nu vreau să, deci, să nu luați nume de rău, să zic că nu știți să faceți treaba sau ceva de genul, dar eu zic să apelați la doctor Barbă, domn polițist, pentru că e aici, el știe cu astea, cu poțiuni, cu chestii de genul, nu am nevoie de moșul, am înțeles, da. Lasă-mă că mă descurc, na. Atunci, baftă dumneavoastră și la revedere. Bun. Ok, fraților. Ok, haideți să mergem la muncă. Eu și doctor Barbă, fraților, cum îi spune. Ce? Deci ziceai că l-ai găsit pe Răzvan? Da, l-am găsit pe Răzvan, domn polițist. Da, deci e tot bine. Mulțumesc de ajutor! Ce să zic, mulțumesc de ajutor. Bă, băi și fete, eu și doctor Barbă lucrăm la ceva mașinărie de invizibilitate, dar sper să nu, cum îmi spune, să n-aibă vreo legătură, chiar dacă cred că are o legătură și doctor Barbă undeva pe aici. Eu și doctor Barbă, de fapt, voiam să zic că lucrăm la așa ceva și sper să n-aibă vreo legătură, fraților. Și sper să termine Răzvan cu poțiunea și să-i se ducă efectul sau habar n-am. Ok, fraților, să știți că o să-i zic lui doctor Barbă de omul ăsta care... Na, se transformă, devine invizibil, știți? Adică doctor Barbă, din câte știu, știți că el în general face proiectele astea foarte rapid. Ăsta ia destul de mult, știți? Și mă gândesc că e o chestie destul de complicată. Bună dimineața, doctor Barbă! Bună dimineața! Vă rog, eu sper că... Hai de la muncă. Doctor Barbă, ce voiam să vă zic? Ce o să facem astăzi la muncă, mai exact? O să continuăm munca la experimentul nostru, ăla de invizibilitate, da? Păi și în cât timp îl terminați așa, aproximativ? Dar mai durează câteva săptămâni, da. Doctor Barbă, în legătură cu chestia asta, aproape luni, nu sunt sigur. În legătură cu chestia asta, doctor Barbă, tocmai ce am fost la domn polițist și mi-a zis că există un criminal în BC care se face invizibil. Adică el nu înțelege ce se întâmplă cu, adică nu știu, habara cu îl cheamă, dar și că îi dă bătăi de cap foarte mult pentru că face crime și după e invizibil. Adică bă, că cineva v-a luat-o înainte în legătură cu chestia asta, doctor Barbă. Adică nu știu ce să zic. Cum să fie invizibil? Trebuie să știi cum îl cheamă pe ăla. Habar n-am, dacă vreți mergeți și vorbiți cu domn polițist. Da, vă zic că e invizibil, că l-am văzut pe domn polițist atât de obosit că nu știe ce să facă. Îl întreb eu personal, eu așa zic. Hai să ne apucăm de treabă, că nu mai suport. Da, dar doctor Barbă, sper că cât mai rapid o să-i se ducă efectul lui Răzvan, nu? Trebuie să terminăm, da, pentru că acum e la școală, i-am zis lui soră să aibă grijă de el, i-ai zis de zahăr, da? Da, și dumneavoastră sper că i-a zis de zahăr și am zis și lui soră să aibă grijă de el, să nu fie vreo problemă. I-am zis, dar să știe să nu uite, da. Sper să nu se întâmple și să nu facă Răzvan vreo prostie la școală. Domn doctor Barbă, s-a făcut ora 4 și eu mă voi duce acasă și stați liniștit, o să am grijă de Răzvan. Dar vă rog, eu trebuie să ne-am mișcat cam greu astăzi. Păi îmi pare rău, dar nu pot să lucrez sub presiune când mă gândesc că fiul meu e la un pas de moarte în orice moment dacă iau o gură de ciocolată. Adică este, într-adevăr, o viață grea. Deci să nu uiți să ai grijă de el. Da, poate n-ar mai fi trebuit să am grijă de el dacă cineva din încăperea asta... Și dacă își găsește iubirea vieții lui, nu o să fii mândru? Nu cred că o să-și găsească iubirea vieții lui dacă manipulează fetele prin poțiuni să-i pleacă de, cum îi zice, să îl iubească așa. Adică nu cred că așa funcționează, doctor Barbă. Cineva din camera asta a făcut experimente pe un copil. Ai și tu un punct de vedere. O zi frumoasă vă doresc, doctor Barbă. Și doar, am uitat să vă zic o chestie. Vă rog, data viitoare, când vine un copil de-al meu la dumneavoastră și vă spune să începeți apocalipsa, pentru că așa i-am zis eu, să vă gândiți să mă contactați și pe mine. O să iau asta în considerare. Da, mai bine acum decât niciodată. Doamne, iartă-mă, bă, fraților, băi. Ireal.
Ireal abia aștept să se termine efectul poțiunii lui Răzvan, să nu cumva să facă vreo prostie sau ceva de genul, Doamne iartă-mă, în fine, hai să văd ce fac copiii, pentru că este ora 4, ar fi trebuit deja să vină de la școală. Uite acolo pe Magdalena, bă, și fete, stați, eu nu am Magdalena acasă? Unde sunt copiii? Magdalena, scumpă, salut! Unde sunt copiii? Am venit și eu de la muncă, că văd că nici Răzvan și nici Izabela nu sunt acasă. A? Sunt undeva. Răzvan a plecat la date cu o fată. Hopa, băi, că merge poțiunea. Unde? Unde mai exact sunt la date? La magazinul de înghețată? La magazinul? Oh, Magdalena, stai aici, stai aici. Oh my god, mamă, băi și fete, bă, dar nu putea. Bă, cum am uitat? Păi, fraților, ce Doamne, iartă-mă, la magazinul de înghețată? Mamă, fraților. Mamă, și Izabela. Na, Izabela nu poate să aibă grijă de el non-stop. Bă, dar am zis, bă, eram sigur că uită, pentru că mănânc în fiecare zi toate prostile, bă, eram sigur că uită. Doamne, iartă-mă. Bă, asta nu-i bine deloc, fraților. Cine știe ce, Doamne, iartă-mă, mamă, bă, și stați, dacă într-adevăr e adevărat ce zice doctor Barbă și fetele astea o să vrea să-l omoare cu orice scop, ce o să facă mai exact, adică, care o să fie modalitatea prin care o să-l omoare? Ia stați undeva pe aici, asta să-mi las, uite, o să-mi las mașina aici, aici trebuie să fie fraților magazinul de înghețată, acolo, ia, e Răzvan aici? Hopa, ia uite! Normal. Hopa! Ia uitați-vă. Și tu vrei să ieșim, doar suntem împreună. Hopa! Bă, băi și fete, se pare că întâlnirea merge complet normal, nu? Eu te-aș lua de soție, zice Răzvan. Bă, băi și fete, mi se pare... Bă, e un inel! Bă, fraților, a pus Răzvan un inel pe masă. Ok, chiar că și el a luat-o puțin razna. Mamă, da, ok. Deci se pare că... cum îi spune? Ce... Oh my god! Bă, vreau să-l omoare! Răzvane, fugi! Mamă, bă, ok, deci doctor Barbara avea dreptate! Răzvane, fugi! Cristina, sunt în spate! Alo, hai! Răzvane, Cristina, vino aici dacă-l vrei pe Răzvane, vino aici! Răzvane, acolo! Răzvane, ieși! Mamă, are un cuțit, băi și fete, are un cuțit! Oh my god, Răzvane, ieși odată, fugi în față, Răzvane, în față la dreapta e mașina. Băi, fraților, mamă, uitați-vă, băi, mergi, Răzvane, ai grijă, Răzvane, fugi. Oh my god, ce Doamne, arată-mă, băi, ok, stai, acum dă-te jos, că apară, ai secundă, și dă-te jos, Răzvane, dă-te jos, intră înăuntru. Bă, ce ți-am zis eu? Mamă, băi, asta e că încă vine după noi. Răzvane, ce ți-am zis eu? Cum era, mă, că nu uit, că nu mănânc înghețată, că nu știu ce, am uitat de înghețată, cum să uiți de înghețată? Doamne, iartă-mă, mamă, bă, vine după noi fata aia în continuare, nu? Bă, uite cum vine, mamă, ce ne facem? Bă, Răzvane, ce ne facem? Basta ne urmărește peste tot? Hai la doctor Barbă. Mamă, bă, da, cred că asta ar fi singura variantă. Ar fi să o ademenim la doctor Barbă, băi și fete. Și când vine, nu știu, să-i facă doctor Barbă ceva. Bă, ți-am zis să ai grijă, man. Și să facă ceva doctor Barbă și să-ți facă ceva și ție să nu... E doar vina ta? De ce e vina mea, Răzvane? Ia hai să aud. Că mi-ai pus gând rău cu fetele astea, da, eu ți-am pus gând rău, Doamne, iartă-mă. Mamă, trebuie neapărat să-i explicăm un doctor Barbă ce se întâmplă și trebuie să fie pregătiți să nu știu, adică să nu-i facă nimic alu biata fată ceva rău, pentru că nu merită, mamă, hai Răzvane, hai rapid, că cine știe când apare, vină după mine, rapid. Doctor Barbă, avem o problemă foarte mare. Răzvan a mâncat zahăr și chiar acum vine o fată și vrea să-l omoare. Vă rog, eu faceți ceva. Veniți aici, doctor Barbă. Stai, vine încoace. Da, adică ne urmărea. Ia să zbăi și vedeți, să vedem dacă mai vine. Ok, momentan nu vedem pe nimeni. Mamă, vine, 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 vine,
Vorbește cu cuțit doctor Barbă! Răzvan, ia astea! Mamă, Răzvan, dă-mi fata aia. Vezi că vine, vezi că vine, vină rapid. Stai, stai să intre în laborator. Dă-n-ia, dă-n-ia. Stai, acum, Răzvan, dai. Cristina? Ce fac cu ele? Ce se întâmplă? Oh, Cristina? Salut! Și de ce aveam un cuțit în mână? Nu este vorba de niciun cuțit, doctor Barbă. Cristina, erai la o întâlnire cu Răzvan. Deci sunt aici, mă, și cu voi doi, cine sunteți? Poți să pleci. Poți să pleci, cel mai bine ar fi. Cine? What? Maria? Cine? Cine e fata asta? Și unde e prietena mea, Maria? Cristina, te-am urmărit până acum și ai luat-o razna. Îți explică prietena ta, Maria. Vă rog să plecați de aici. Doctor Barbă, e sigur să le lăsăm să plece? Sau să le ștergem memoria? Pentru că știi ce se întâmplă acum, nu? Nu, doctor Barbă, nu putem să le folosim drept experimente. Eu n-aș ieși în viața mea cu Răzvan. Cum era, băi, cu poțiunea? Gata, s-a terminat poțiunea. Cristina, cred că nu o să poți să ieși din laborator. Băi și fete, cred că ar trebui să le ștergem memoria. Voi ce spuneți?